ce vrea viața de la noi într-un final, care e marea transformare care ni se cere. Deci când ești bolnav, deprimat, când nu mai ai motivație, nu mai ai vocație, totul e rău în viața ta, este semnul că e timpul să spui la revedere acestor părți din tine. Să mori. Să mori. Pentru a renaște. Pentru a renaște. Și renașterea ce înseamnă? Să fim autentici pentru prima oară în viața noastră. Pentru că viața te va obliga brutal să te transformi. Îți ia viața chestii. Îți ia ani, sănătate, relații, iubire, bani. Îți dă un faliment. Foarte mulți oameni se tem de depresie, dar nu este decât o măsură corectivă a sufletului nostru. Asta e revoluția emoțiilor. Frică, furie, tristețe și rușine, nu trebuie să scăpăm de ele, ba din potrivă. Să învățăm să le simțim. Tristețea e superbă. Prea puțin își dau oamenii voie să fie triști sau chiar ușor deprimați. Tristețea este cheia spre profunzimile noastre sufletești. Se pare că tristețea este psihoterapeutul nostru interior. Sunt 700 de studii în cartea asta. Pe toată planeta care studiază cancerul, care e cauza? Și au descoperit o corelație directă dintre traumele copilăriei și cancer, o legătură cu emoțiile noastre, așa zis, negative și cancer, în special furie reprimată sau resentiment. Vezi că e așa. L-am urât pe tata până la 30 de ani pentru că era alcoolic, ne-a părăsit pe mine și pe mama când eu aveam 9 ani. Cum poate cineva care vine dintr-o familie în care n-a văzut armonie, dragoste, unitatea familiei, să-și creeze o familie? Păi cam ăsta și eu, mi-am făcut o familie. Pentru că am crezut în iubire și cred în iubire, m-am ridicat încă o dată din toate dezamăgirile alea și am zis, la sfârșitul vieții mele, care va fi justificarea că n-am încercat încă o dată? De asta vocația mea e psihologia. Pentru că băiatul ăla cu traume, copilul cu traume, pierdut și singur, a descoperit în psihologie că poate să aibă putere personală și să-și creeze viața pe care și-o dorește pe toate planurile. Împăcarea cu tata a fost esențială ca să scap de dependențele astea? Da. Foarte multe din viciile cunoscute lumii astăzi, nu? Și am văzut, eu pe rând le-am avut pe foarte multe, tata a avut alcoolul și m-am crezut mai bun ca el. Îmbrățișând partea asta din mine, am putut să mă uit la el, să le iau în brațe, pentru prima oară într-un mod foarte diferit, să-l îmbrățișez, să-i spun te iubesc și să plec, că nu mai puteam de plâns și trebuia să plâng și am fugit acasă. Salut, Mihai Morar, bine ai venit la Fain și Simplu. Invitatul acestui episod este un patriarh, dacă vreți, al dezvoltării personale ca materie a online-ului. Acum, oricând deschizi Instagram-ul, TikTok-ul, Facebook-ul, dai peste tot felul de cartonașe înțelepte care vorbesc despre iubirea de sine, despre dezvoltare personală și așa mai departe. Dar invitatul meu de astăzi făcea asta înainte să știm ce e psihologia și care e diferența față de psihoterapie, ce e dezvoltarea personală, self-help și așa mai departe. Mă bucur tare mult să mă așez la masă cu Pera Novakovic, psiholog, scriitor și autor de cursuri online. Are peste 10 cărți scrise, chiar 10. Are 9 cursuri online deja lansate pe internet. E un om care la 22 de ani a renunțat la Politehnică doar ca să reînceapă de la zero educația și a făcut facultatea de psihologie. A folosit internetul ca model de business online cu vreo 16-18 ani înaintea erei noastre. Are blog, are newsletter și în primul rând are o poveste, așa cum spune și el. Expertiza mea cea mai importantă este că am învățat și experimentat tot ce mi s-a părut mai dificil. Niciun obstacol nu a fost prea mare ca să-l încerc și nu ar trebui să fie nici pentru voi. Bine ai venit, Pera, îți mulțumesc mult de tot. Mulțumesc, Mihai, pentru introducerea asta foarte caldă și faină și prietenoasă. Așa mă simt de când am intrat aici la voi. Aveam așa un pic de anxietate de performanță, dacă ne încadrăm, cum cadrăm, dar nu mai am gândurile astea. Cu ce vrei să începi? Vrei să spun începuturile? Nu, las-mă să te întreb eu. Ok. Știu că ești obișnuit fiind autor de cursuri online și acum profesor pentru alții, dar o să vorbim mai departe. Pera vă învață în cadrul proiectului Educhivi cum să vă faceți propriul curs online și cum să vă transformați vocația voastră sau hobby-ul vostru în profit. Neapărat trebuie să vedeți, să ascultați partea asta, dar o să vină după prima poveste din episodul de astăzi. Am citit un articol din cele câteva sute ale tale de pe blogul tău, în care scrie așa: l-am urât pe tata până la 30 de ani pentru că era alcoolic, ne-a părăsit pe mine și pe mama când eu aveam 9 ani, era total lipsit de ambiție, îi se rupea în general de orice și era de dimineața până seara
în birt. Și ai spus că ți-ai urât tatăl, dar ai ajuns exact ca el. Aș vrea să-mi dezvolți un pic asta, deși pare un destin perfect normal până acum. Da. În primul rând, fac un mic disclaimer pentru mama mea, care tatăl meu a murit în 2013, mama trăiește și când mergem la ea în vizită, stai pe la noi, îmi zice, iar ai spus o poveste, trebuie să știe toată lumea ce s-a întâmplat și m-am gândit un pic de ce am făcut, de ce spun poveștile astea și le am în cărți, le am în cursuri, peste tot, nu? Fără o jenă, fără rușine, m-am vulnerabilizat. Și am găsit răspunsuri recent și am spus mamei mele așa, dacă n-aș vorbi despre asta, toată suferința tatălui, a ta și a mea, ar fi o suferință oarbă, surdă, lipsită poate de scop și sens. Dar dacă prin această vulnerabilizare și poate, nu știu, rușine pe care mi-o încerc de fiecare dată când vorbesc despre asta, dacă am putea să inspirăm, să ajutăm, să creăm o conversație despre asta și poate alți copii, cum eram eu la 9 ani, nu? Și au trecut prin suferințele astea, poate vor putea să aibă o viață mai ușoară, merită. Și mama nu este 100% convinsă, dar e aproape convinsă. Deci acum să spun cum am devenit ca tata, nu? După ce l-am urât 30 de ani. Să zic că era o ură, iubire ură. Pentru că un copil de obicei cam iubește părinții orice ar face părinții. Dar ura era o furie mai degrabă. Acum cred că articolul ăla e mai vechi puțin. Cred că furie era probabil. Și ziceam, bă, dar viața noastră grea de acum, mea și a mamei, mama învățătoare, trăiam din salariul de învățătoare, eram săraci multă vreme. Și era umilitor de multe ori, nu? Să te întrebe, dar părinții tăi sunt divorțați? În 89, când nu se divorța. Sau la școală, când trebuia să ce face tata și trebuia să facă o pauză mare. Chestia a cotrecut 15 ani. Eram în casă cu soția mea actuală, cu Oxana. Am început să mă antrenez, că aveam 25 de kilo în plus. Și am început să mă antrenez cu un antrenor foarte bun, cu Sorin Frita din Timișoara. Asta era cu câți ani? Asta era în anul 2011. Da. 2 februarie m-am dus prima oară la antrenament cu Sorin. Și am început antrenamentele și timp de 6 luni de zile am slăbit și treaba mergea bine. Dar la un moment dat stagnam. Și în fiecare joi ne măsura cu centimetru și burta mea nu se mai dădea mai jos de atât. Și aveam un caiet în care trebuia să scriem ce am mâncat. Și eu ziceam ce știam că trebuie. Salată, brânză, 14% grăsime, nu aia foarte grasă. Dar nu mai slăbeam. Și era un motiv pentru care nu slăbeam, și anume, în fiecare zi, la 1 așa, după ce lucram și nu mâncam mic dejun, mă duceam pe stradă la colț și era un magazin ăsta cu kebab și nu am un kebab așa mare cu multă maioneză și cu sos și cu cartofi și îl inhalam, că mestecat era prea mult spus, după care ziceam, mai azi, de 6 luni de zile, eu spuneam, mai azi mai fac asta, de mâine nu mai. Și după ce am zicea tata alcoolic, slab, n-are voință, alcool, nu? Și arăta viața, s-a distrus pe el, pe noi. Mi-am dat seama că exact astea sunt cuvintele lui, mai azi, de luni gata, după anul nou gata, de foarte asta multă vreme. Asta auzeai tu în copilărie și înainte să vă părăsească? Nu, tata. Asta auzeam acum, la 30 de ani, că am încercat toate metodele să-l fac pe tatăl meu să nu mai bea și nu mi-a ieșit nimic. Și m-am trezit spunând doar mai mâine, plus că antrenorul la sală, Sorin, fără să știe nimic din istoricul meu familial, se uita la mine și mă certa cum îl cert eu pe tata. N-ai ambiție, n-ai voință, te minți pe tine. Și eram, bă, dar de unde știe ăsta? Să-mi vorbească așa, nimeni nu mi-a vorbit așa, pentru că, bineînțeles, și eu mă ascundeam cât de bine pot. Și în momentul ăla, la kebabul ăla cu multă maioneză, am avut un șoc. Bineînțeles, era un proces care dura de 15 ani, nu era, na? Am avut un șoc și am zis, mă, sunt exact ca taică-miu, dar mai mult, eu nu beam, n-am băut alcool până la 32 de ani. Dat și datorită sau din cauza tatălui. Evident. Dar m-am jucat pe calculator 4 ani de zile, n-am ieșit din casă. World of Warcraft. Eram cu sticla de Pepsi sau Cola la 2,5 lângă mine, kebabul și seara chipsurile. Deci mic dejun era kebab, la prânz pizza și seara chipsuri. Am făcut 25 de kg în plus, pariuri online, pornografie și foarte multe din viciile cunoscute lumii astăzi, nu? Și am văzut eu pe rând, le-am avut pe foarte multe, tata a avut alcoolul și eu m-am crezut mai bun ca el. Dar nu sunt mai bun ca el. Ba din potrivă, s-ar putea să fie el un pic mai bun decât mine, dar de ce? Eu eram student la psihologie, terminasem deja, aveam cărți, aveam antrenor cel mai scump din Timișoara, probabil, nu? Aveam grup, echipă de suport, aveam prieteni, tata era singur, tata era izolat, tata n-avea pe nimeni, plus că fiul, eu,
toată viața i s-a spus că nu e bună, nu e adecvat, că nu e ce trebuie, nu? Că greșește. Și veneam și eu fiul și unicul fiu și îi spuneam aceeași poveste. Și am avut un șoc emoțional în momentul ăla la kebab, la ora respectivă. M-am dus într-un taxi, m-am dus la taică, mi-era la birt, era timpul săptămânii. Am intrat înăuntru, m-am pus pe scaun și am zis cu vocea tremurândă, ce vrei să bei? Și pentru el era ceva foarte nou, că îi spuneam, fii atent, știu că bei, bei înainte să vin, bei după ce vin. Dar fii atent, când vin eu din semn de respect, nu bea cu mine, bea un suc sau o cafă și pe aia bei. Și taică mi s-a uitat, mira la mine, ce bei? Și a zis, vrei să mă otrăvești? El avea multe glume foarte bune. Și a zis, ce vrei să mă otrăvești? Zic, nu mă, ia ce vrei să bei. Și altceva de bot, îmi tremura vocea, îmi venea să plâng și pentru că mă uitam, îl vedeam pentru prima oară cu alți ochi. Deci, practic, doar în momentul în care m-am văzut eu ca un om slab, care se minte pe sine, care are vicii și așa mai departe, și a trebuit să accept asta. Că sunt așa, așa. Nu sunt doar virtuos, bun, alfa, fac drag. Îmbrățișând partea asta din mine, am putut să mă uit la el, să le iau în brațe, pentru prima oară într-un mod foarte diferit, să-l îmbrățișez, să-i spun te iubesc și să plec, că nu mai puteam de plâns și trebuia să plâng și am fugit acasă. Și ăsta a fost ultimul momentul ăsta, din momentul ăsta l-am mai 3-2 ani de zile și ne-am împăcat și am avut o relație extraordinară și am aflat povești foarte faine despre cum s-a îndrăgostit de mama, cum a fost viața lui, de ce a făcut ce a făcut și avea sens perfect. Și de ce plecați de lângă mama și de lângă tine? Da, păi tata a consumat alcool din ce în ce mai mult în perioada respectivă, când am avut 9 ani, mama mea a avut curajul și o felicit cu cât trec ani, îmi dau seama că a fost nevoie de mare curaj în 89 noiembrie să pună divorțul. Și pentru că tatăl meu devenise probabil insuportabil și imaginez, iar problemele au început cu adevărat după când am împlinit 9 ani și tata a divorțat de mama, tata a trebuit să plece de acasă. Și na, venea și nu mai făcea câte o surpriză timp de 4 ani de zile, de genul ne amenința sau mai spărgea tot pe acasă și na, veneau poliția, jandarmii și avea glume foarte bune, că în perioada asta de când m-am împăcat cu el, îmi zicea, mai ții minte că noi și-ai spart tot acasă și au venit jandarmii și poliția. Și zicea, da, au venit mai mulți ca la Bin Laden să-l prindă. Și tata a băut până în ultima lui zi? Foarte interesant, pentru că unul din subiectele mele favorite este dependența și această luptă, sau integrare, dacă vrea, poveste cu dependențele. În momentul Gabor Mate, nu că-l știm, mai am auzit de el odată, omul zice o chestie, nu știam atunci de Gabor Mate, omul zice, opusul dependenței nu este abstinența, ci este conexiunea. Ce o să fie însemnând și asta? Păi când eu, fiul tatălui meu, m-am dus la el și am transformat în interior, spontan, după 15 ani, i-am zis, vină la noi, sunt cu Oxana acasă, hai la noi, nu-l primeam acasă, ne era rușine, nu știam că bea, nu vrea să vină, stătea la birt. Deci vină acasă, dorm la noi, stai în weekend la noi, gătim împreună, povestim și a început să vină. În momentul în care s-a simțit acceptat pentru prima oară în viața lui, iubit, văzut, ascultat, omul a început să bea mai puțin și am zis, dar nu era scopul meu, i-am zis, ce se întâmplă? A, vârsta, ficat, nu mai mă ține, dar nu era adevărat. Nu mai era nevoie să plece din realitatea lui atât de des. Deci, băutura s-a împuținat foarte mult, deci chiar a încetat să mai bea în ultimii 2 ani de viață, doar că a făcut o comoție la 5-7 de ani. Deci, probabil, corpul, după atâta chin, după atâtea ani de zile, a cedat. Și îmi pare rău că tare ar fi vrut să-și vadă nepoțica azi pe Zlata, că și seamănă cu el. Dar în viața asta, probabil, nu o să mai apucăm. Fica ta are... 3 ani și ori, acum, și a început grădinița. Am fost aseară la serbarea toamnei, foarte frumos. Pera. Da. Dar tu ai mai continuat să-ți iei șaurma de la colț după sală? Uneori mai am eu și acum. Există un loc în Timișoara fain cu un hamburger bun, ăla mi-l iau. Dar nu, am încetat în câțiva ani de zile, a fost un proces, am realizat sau am înțeles că mâncatul emoțional, îi zicem acum, nu? Mâncatul compulsiv sau emoțional, nu este decât o altă dependență care, ca și rol, are să îți mute atenția un pic pe corp, partea asta de corp, pe limbă, pe gust, mănânc ceva, ca să-ți distragă atenția de la emoțiile, așa zis, negative, care te frământă, pe care nu le-ai procesat și nu ai uneltele necesare să le procesezi, dar după 10 minute îți dai seama că, unu, emoțiile revin, papa aia ce-ai băgat tu se duce acolo și nu face mult bine nici azi, nici într-o săptămână și nici peste un an. Și am lucrat foarte mult la emoțiile mele, fiind psiholog și psihoterapeut, m-am străduit să lucrez la mine să mă înțeleg mai bine și a dispărut mâncatul. Practic pot să fac diferența dintre când mi-e foame sau când am draci sau stres sau anxietate și am nevoie să mă liniștesc cumva. Și pot să respir dacă vreau și mi se duce atenția pe corp fără să mai bag un hamburger, dar îmi place shawarma și astăzi, nu zic nu la una bună.
dar e normal. Fele de pizza, un par de vin. Împăcarea cu tata a fost esențială ca să scap de dependențele astea, că nu era doar mâncarea, spuneai. Da, că... da. Deci împăcarea cu tata a fost esențială dintr-un motiv evident pentru mine acum, și anume, era o parte din mine, nu dependența aceea este, o parte din tine care are niște nevoi. Ce nevoie are partea aia? Păi vreau să nu mai am gândurile astea de vinovăție sau emoțiile astea de vinovăție, de... nu mai vreau să am anxietate, vreau să mă simt normal, vreau să fiu motivat, vreau să fiu fericit, vreau să mă simt iubit și să iubesc. Astea sunt nevoi normale pe care nu le mai pot obține în starea mea naturală de a fi. Pentru că probabil a trecut mult timp, n-am făcut nimic legat de asta, n-am cerut ajutorul. Și atunci ai nevoie, sau practic, dacă ar fi să spun ce este dependența, este nevoia de a mă întoarce în burta mamei, pentru noi toți. Acolo era bine, nu? Erai ca într-un jacuzzi la temperatura perfectă, n-aveai nevoie nesatisfăcute, aveai oxigen, aveai papa, aveai afecțiune, dacă nu a fost o sarcină grea. Și atunci a trebuit să mă uit la partea aia din mine care simțea nevoia să se anestezieze, să se reseteze, să fie în coma, efectiv, să nu mai simtă. Trebuie să mă conectez cu partea aia, să înțeleg că am slăbiciuni, că am limite, că nu sunt superman și nu pot orice oricând, oricum. Și încet, încet, de la dependent am devenit un om normal, ceea ce îmi dau seama că este dezideratul sau dorința cea mai mare a oricărui om cu dependențe nu este să fie supra-om, este să vreau să fiu normal. Iar eu nu mă mai simt tatăl meu, mă gândesc, nu ne mai simțeam normal. Ce înseamnă? Să bei cu măsură, să mănânci câte un hamburger din când în când, asta înseamnă normal? Cum ți-am zice psihoterapeutul meu, care m-a ajutat mult să scap de vinovăție, apropo, ca o mică poantă, m-am dus la psihoterapie să mă ajute psihoterapeutul să nu mai beau, că am avut o perioadă și eu, evident, care era sticla lângă mine și, da? Și m-am dus la psihoterapie, că urma să devin tată, și am zis, ajută-mă că, uite, o chestie care e în viața mea acum. Și psihoterapeutul m-a ajutat să scap de vinovăția de a bea. Adică mergi la... Explică-mi, trebuie, te rog, asta. Deci, consumi alcool. Observ că ți-a crescut toleranța un pic. Tu n-ai crede despre tine că ai vreo problemă. Doar că un prieten bun de-a tău te vede că ai consumat 3 pahare duble și vorbești foarte coerent de whisky. Și te întrebi, omul îți spune, cu foarte mult tact și blândețe, că de-aia ți-e prieten, nu? Îți spune, am observat că ai băut 3 duble și vorbești foarte coerent. Na, să te gândești la asta. Și m-am gândit și am zis, bă, cred că am o problemă. M-am dus la, în momentul în care soția mi-a rămas însărcinată, în 2020, am zis, trebuie să fiu, sunt tată. Prima frică, dacă să fiu ca tata, nu? Dacă ce de supresiune, dacă, nu? It's a tough life, de-aia am devenit atât târziu la 40 de ani, probabil din foarte multe frici să nu repet tiparul. Ăsta e alt subiect pe care putem să-l discutăm. Și m-am dus la psihoterapie și am zis, domnule psihoterapeut, consum alcool, aș vrea să nu mai beau, ajută-mă să scap, să fac, să dreg. Și omul m-a ajutat să scap de vinovăția de a bea, pentru că problema era nu că neapărat că beau, ci cum mă simțeam tot timpul după. Și ziceam, de ce am făcut-o, la ce mi-a folosit, mă doare capul, nu-mi e bine, nu e o soluție alcoolul, clar, pentru nimic. Și mă simțeam foarte vinovat și vinovăția era atât de grea, și asta e problema la dependență, vinovăția când te uiți în oglindă și ai o părere rea despre tine, exact, te face să vrei să consumi mai mult. Și psihoterapeutul mi-a zis, da, nu cred că ești dependent, unul la mână e doar o etichetă, și doi, un om normal poate să bea o bere, să mânci o felie de pizza, care e problema? Și o să mă gândesc la chestia asta și, bineînțeles, procesându-mi emoțiile, încă o dată, repet, lucrând mult la emoțiile astea grele, încet și am zis, da, sunt normal, nu sunt dependent. Și am scăpat din vinovăția, că te simți vinovat ca dependent, dar ești normal ca om normal. Și când ești, când te simți mai puțin dependent după ce ai băut sau ai exagerat cu ceva, că de fapt asta e dependența, scap mai ușor de ea, de dependență? Absolut, pentru că vinovăția este nevoia de a te fi pedepsit. Simți că trebuie să fii pedepsit ca să plătești prețul vinovăției, nu? E o pedeapsă, dacă s-a învățat cumva. Când eram mic, am învățat că dacă greșim, urmează o pedeapsă. Uh-huh. Deci eu când simt că am greșit, că am băut prea mult, prea des, am făcut prostii, mă simt vinovat, deci simt că trebuie să vină o pedeapsă și pentru că ea vine de la viață oricum prin consecințele ei, dar noi simțim că probabil nu e destul, dacă avem o părere rea despre noi și trebuie să ne pedepsim cumva. Și atunci ne pedepsim în felul în care chiar ne stricăm relațiile, cariera, sănătatea, continuând să probabil... Și după asta suntem atât de supărați pe noi încât trebuie să
uităm un pic de supărarea asta. Vreau să revenim la emoțiile astea grele, că am văzut că și tu pedalezi în ieșirile tale publice mult pe vinovăție, rușine și tristețe și așa mai departe. Vreau să vorbim puțin despre emoțiile astea negative, dar până atunci, pentru că te-am auzit spunând tu, psihoterapeut, mergând la psihoterapeutul tău și cerând ajutor. Ce vor să schimbe oamenii când ajung la psiholog și ce ar trebui să schimbe, de fapt? Da. Acum există mai multe forme de psihoterapie. Toate sunt grozave. Sunt potrivite pentru oameni în anumite stadii de evoluție și dezvoltare. Uh-huh. Psihoterapia în care eu m-am format și pe care o practic este psihoterapia transpersonală. Care este, să simplificăm mult, că acum definiția poate fi mai tehnică, dar o simplific mult, este spiritualitate aplicată în viața de zi cu zi cu metodologie și știință, da? Și mai mult subiectele foarte dificile ale vieții, cum ar fi moartea, nașterea, cancerul, că este lucrurile dificile, psihologia transpersonală, Dumnezeu, da? Aceste subiecte mai dificile sunt abordate de psihologia transpersonală și, de repet, cu metodologie riguros științifică, ca să spun așa. Deci un fel de dirty job al este, da, muncă de vidanjor, zice terapeutul meu, pentru că trebuie să mergem adânc, foarte adânc să mergem. Deci, da, psihoterapia, ca să răspund la întrebarea ta, mergem la psihoterapeut să scăpăm de ceva. Dacă psihoterapeutul și-a făcut temele, sau cum să spunem, nu? Un mic disclaimer. În meseria asta de psihoterapeut e ceva puțin delicat, și anume, orice psihoterapeut este potrivit pentru cineva. Adică eu când eram student în anul întâi la psihologie, habar n-aveam nimic. Erau oameni care veneau și începeau să-mi vorbească și își luau ceva de acolo. Din faptul că erau ascultați, au văzut. Deci nu eram nici psiholog, eram student. Oamenii își luau ceva bun. Deci asta ca să înțelegem cumva că există psihoterapeuți răi. Fiecare, eu pot să mă cred bun, să vină un om să n-aibă nicio treabă, să nu-ți rezonez, să spună pera, nu m-a ajutat cu nimic. Și ok, e normal să fie așa. Deci există o chimie, o relație care se dezvoltă. Dar de obicei oamenii vin și zic vreau să scap de ceva. Am suferința asta, vreau să scap. Iar psihoterapeutul ar trebui în mod normal să-i spună nu doar că nu trebuie să scapi, trebuie să mergem să stăm cu ea. De ce? Să interpretăm codul și mesajul pe care suferința ți-o transmite. Suferința nu este decât un termostat care ți arată, mă, direcția e greșită, trebuie să te întorci. Dar dacă fug de ea, cum aș mai putea eu să înțeleg ce vrea viața de la mine? Știi cum e asta în traducere liberă? Eu cred că una dintre cele mai greșite vorbe pe care le avem în ultimii ani, s-a și împrăștiat mult pe internet, e asta, când viața îți dă lămâi, tu să faci o limonadă. Este perfect greșit. Pentru că, de fapt, atunci când viața îți dă lămâi, tu trebuie să le mănânci cu tot cu coajă. Nu trebuie să îndulcești lămâile alea, să le storci și să bei o limonadă, pentru că asta nu înseamnă că scapi de lămâie. Corect. Deci cam așa și cu vizita la psiholog. Cu suferința, da. Trebuie să ne conectăm cu ea, dar care e diferența dintre suferința pe care o simt acasă la mine singur și neajutorat poate, sau înconjurat de prieteni, familie, și suferința pe care o simt la psihoterapeut? Diferența majoră este că acolo sunt pe mâini bune într-un cadru în care cineva poate să fie alături de mine în suferința mea și doar asta, singură chestia asta, contribuie major la procesul de vindecare. E cineva acolo care e cu mine. Cum se spune acum, te conține. Te conține, da. Știi termenul de specialitate. Și, de fapt, marea noastră problemă e că noi nu avem pe cineva în familie sau printre apropiați care să ne conțină cu totul. Când noi ne întrebăm de obicei, ce faci, cum ești? Da. Uite, mulțumesc, ai ridicat o mini minge la fileu de ping-pong deocamdată, dar vreau să-ți răspund la ea dacă îmi dai voie, și anume diferența dintre psihoterapeut și un membru al familiei sau un prieten bun, care e foarte iubitor, bine intenționat și te ascultă. Te rog. Diferența e următoarea. Un psihoterapeut, din punctul meu de vedere, lucrează la el toată viața lui, adică merge și el la psihoterapeut. De ce? Pentru că există un unghi mort în fiecare dintre noi. Nu văd, umbra mea. Pe măsură ce eu cresc ca și ființă umană, îmi dezvolt personalitatea, cresc ca un copac mare și frumos, umbra mea mai mare, adică ce nu știu despre mine, ce refuz despre mine, ce mi-e rușine la mine. Dacă nu mă duc la... De aia e umbră și un mort, că nu-l văd eu. Merg la un psihoterapeut, ăla vede. Și i-am acordat credit și încredere să-mi zică, băi, dacă zim lucrurile urâte despre mine, dacă le vezi și vedem dacă e așa sau nu.
un psihoterapeut care lucrează la el, el și-a structurat în interior, apropo, dacă o să vorbim despre emoții, imediat o să vedem cum, el lucrând la el, el se așează ca un, dacă vrei, un brad de Crăciun înăuntru, foarte frumos, geometric, așa. Și tu vii cu toată beteala și globul și saloanele și luminițele încălcite toate. Alea e viața ta interioară acum, în haos. Și vii la psihoterapeut și psihoterapeutul, dacă este în contact cu el și lucrează la nivelul lui de conștiință, te ajută să îți organizezi propria ta lume interioară. În energia și în câmpul ăla de psihoterapie, tu pleci de fiecare dată puțin mai organizat, puțin mai așezat pe structura energetică sănătoasă a psihoterapeutului, până când într-o zi și tu ești, te bazezi pe tine, devii autonom ca ființă umană, știind acum care sunt principiile și structura vieții. Deci asta e relația foarte importantă în terapie și un prieten sau un membru al familiei nu poate să facă asta, pentru că, decât dacă și el face psihoterapie, dar mai zic un mic secret. La psihoterapeut, psihoterapeutul te uiți așa un pic la el și ar trebui, este o autoritate și tu mergi să ceri ajutor și el e acolo cu iubire și te ajută. Părinții tăi, prietenii tăi, sunt egalii tăi. Și atunci nu prea, și asta sunt sigur că știi din experiență personală, ajutatul ăsta în familie sau sfaturile, oricât de multă iubire și bine intenție este în ele, nu ajung tot timpul unde trebuie. În sensul că, nu, ne-am dorit să vedem ușor la celălalt ce defecte are, dar cum zice Jerry Seinfeld, nu? N-am știut că tonul e o problemă până când m-am căsătorit. Și nu, nu-mi place tonul, dar nu mi-o zice așa, dar n-ai zis-o la timpul potrivit, dar nu-mi place asta. Deci e foarte greu să dăm feedback real și să fie și primit bine de către membrii familiei noastre și de prietenii noștri, că noi suntem egali. Și soția mea și eu mergem la psihoterapie acum și e grozav. Sunt psihoterapeuți diferiți, de formări diferite și vorbim foarte puțin între noi despre asta. Mai vorbim ce mi-ai descoperit fain și despre tine, dar nu ne punem, deci nu suntem unul psihoterapeutul altuia. Mi-a și certat Oxana și a zis, nu mai fi psihoterapeutul meu, a țipat toată la mine acum câțiva ani și de atunci gata, sunt bărbatul ei, sunt soțul ei. Dar ai încercat asta la începutul relației? Ca să defect profesional 100%, îți dai seama. Păi nu vezi că e clar că de acolo vine aia și trebuie să faci aia? Nu? Nu avea nicio legătură cu treaba asta. Fiecare om are un proces al lui și nu-l putem grăbi. Mi-a luat 15 ani să-l acuz pe tata până să fac un click interior. Cine putea să grăbească asta? Nu cred că nimeni. Cred că cu toții suferim sau ducem procesul nostru cât e nevoie și n-ar trebui să comparăm drumul și ritmul nimănui. Nu e o problemă cu unuia 20 de ani să înțeleagă ceva în relația lui și la altuia 5 sau altul din prima îi merge bine. Altuia din prima îi merge bine. Nu e nimic de judecat. Foarte fain. Pera, aș vrea să... Și simplu. Da. Pera are un zbor la Timișoara imediat și mie că nu o să epuizăm toate lucrurile pe care mi le notasem. Am pornit conversația asta cu foarte multă curiozitate. Așa că aș vrea să ne scufundăm direct în tema asta mare a activității tale, cel puțin în online. Personalitatea alfa. Mm-hmm. Cum ai găsit tu tema asta, cum ai devenit o personalitate alfa și ce îți trebuie ca să fie o personalitate alfa? Da. Alfa neînsemnând un șef de trib, neapărat, da. Deci poate fi, că la un moment dat, nu, omul care lucrează la el și vezi că e competent, oamenii se strâng în jurul lui și acceptă viziunea și ghidarea, dar niciodată nu despre asta a fost vorba. Și am mulțumesc că am ocazia să mai deschid subiectul încă o dată și cu tine. Povestea a început în felul următor. Personalitatea alfa pentru mine, în definiția mea, a însemnat un bărbat sau o femeie care devine conștient că are o comoară interioară și lucrează la ea, adică își duce atenția spre interiorul omului respectiv și începe să lucreze la ce? La minte, gânduri, emoții, inteligența lui emoțională, la capacitatea de a lucra cu alții, de a fi în relație cu alții, spiritual înțelege principiile acestea universale după care funcționăm, ale prosperității, ale abundenței, nu? Dacă faci treaba asta, dintr-o dată observ că devii o persoană atrăgătoare, în sensul că oamenii găsesc plăcere în asta cu tine, vor să stea cu tine, te ascultă, tu îi asculți pe ei, încep să crească și alții în jurul tău, nu doar tu. Asta este un alfa, bărbat sau femeie, din punctul deci meu de vedere. Nu e un dominator, un abuzator, un niciodată, tiran? Niciodată. De fapt, cum a pornit povestea, aveam 20 de ani, nu? Eram... cumva pierdut regulile societății, bunicii foarte bine intenționați și părinții au zis, dacă te faci inginer o să ai un salar bun. Anul 2000 era asta, nu? De fapt, nu, în 1998, aveam 18 ani și să merg la facultate. Și m-am dus la Politehnică și la noi în familie, cum tata deja
consuma alcool și se știa, povestea era legenda asta vie, urbană, că tatăl meu, pentru că s-a lăsat de politehnică, că a mers doar 6 luni, de asta și-a ratat viața, ca să zic așa. Iar acum eu, Pera, mă trezesc în politehnică, făcând ceva ce nu iubesc, ce nu înțeleg și nu-mi place, eu fiind un umanist. Habar n-aveam asta și, practic, am avut o revoltă în primele mele articole de pe blogul meu, Personalitatea Alfa, era o revoltă împotriva sistemului educațional și al profesorilor, pentru că nimeni nu mi-a zis mie, și aveam 20 ceva de ani deja, că eu sunt umanist, nu sunt de științe exacte. Am făcut liceul de informatică, m-am dus la politehnică, ce căutam eu acolo? Și la 25 de ani, student fiind la psihologia anul 2, la psihologia personalității, facem un test, MBTI, Myers-Briggs Type Indicator, care pleacă de la Carl Gustav Jung și apoi e dezvoltat de mamă și fică, cred, Myers-Briggs. Și testul ăla a răspuns la testul mare pe net, acum e gratis, 120 de întrebări, 128, testul mic avea, nu știu, mai puțin 72, completez testul și mi iese INFP, introvertit, intuitiv, feeling și percepție, emoție, percepție. Și ce am? Meserii probabile, poet, scriitor, psiholog, învățător. Acum, mersi, thanks for nothing, știi? Adică acum știu că sunt la psihologie deja după 3 ani de zile de cădea părul din cap, eram deprimat, după anxios. După câți ani de politehnică? 5. Ai făcut 5 ani de politehnică? Aveam 7 examene și licența. Te-ai chinuit ceva. Și liceu de informatică. Da. Tu care, de fapt, după testul ăsta, vocația. Trebuia să fii poet. Exact, exact. Și trezindu-mă la psihologie, evident, articolele mele erau mult despre vocație, despre ce important e să descoperi partea asta din tine, care te cheamă, nu? Vocația înseamnă o voce care te cheamă din interior. Vocația e vocea ta interioară? Da, este o voce care te cheamă. Acum este și, sigur, parte și vocea ta interioară, poate este și o inspirație divină, e poate viața care te cheamă să urmezi o cale. Paulo Coelho, alchimistul, cred că vorbește frumos despre a-ți urma inima și ce înseamnă asta așa mai poetic, dar da, în principiu vocația este o voce care te cheamă. O parte cred că e interioară, dar o parte poate, cine știe, viața însăși, soarta, Dumnezeu, Marele Spirit, cineva te cheamă, ești chemat să urmezi o cale care e doar a ta. Și nu-i bătătorită de nimeni. Jung vorbește foarte frumos într-un volum al lui despre educație, că vine un moment în viața noastră, probabil că asta și criza vârstei mijlocii atât de, nu se bate multă monedă pe asta, ne îndeplinim obligațiile sociale, poate o familie, poate copii, poate nu, poate o carieră, nu? Am bifat toate astea, o mașină. O casă pe credit. O casă pe credit și spui, asta e tot. Problema este că noi după 40 de ani în mod normal mai trăim până la 80, 70, nu? În 1900, media de vârstă era 42 de ani. Război, foamete, boală și așa mai departe. Când să îți pui întrebările mari ale vieții, era gata viața. E, dar acum noi mai trăim o viață de la 40 încolo, aproximativ, poate fi 35 sau 47. Mai trăim o viață și începe chemarea asta să urle în noi. Și vine și spune, papuci ăștia în care umbli tu, ți-au rămas cam mici. Trebuie să pășești niște papuci mai mari într-o viață mai mare. Nu este doar atât. Ok, cu dragoste pentru cei din jur, pentru familie, copii, carieră, dar viața poate e mult mai mult decât crezi tu. Ce zici? Explorăm? Mergem? Ne aventurăm? Riscăm ceva? Și noi. O să observăm că foarte mulți oameni care se trezesc într-o depresie, și ăsta e un subiect important, probabil, depresia nu este decât un șir lung de alegeri, să zic așa, nepotrivite sufletului nostru și pentru că nu le analizăm, nu depunem puțin efort să stăm să analizăm acele alegeri, trec 10 ani și atunci vine o depresie care ce zice? Am să-ți iau toată energia ta vitală, pe care acum o investești în carieră, familie, imagine, ți-o iau toată, să spune ceva din tine, sufletul poate sau sinele, cum îi mai spunem, îți ia energia asta și spune, vezi că suntem la capăt de linie, este foarte important să îți analizezi ce-i greșit în viața ta, dacă ai un suflet sau nu, să te întrebi ce-ți cere sufletul și cum onorezi asta. Și oamenii, foarte mulți oameni se tem de depresie, dar nu este decât o măsură corectivă a sufletului nostru pentru a schimba ce facem. Și din păcate, dacă ne uităm, mulți oameni sunt atât de speriați de a schimba ceva în viața lor, de a risca ceva în viața lor, de a nu pierde cumva ceva material, de obicei foarte prețios, încât preferă să moară sau să se nece în dependențe sau în automedicamentație sau într-un tratament psihiatric, care e necesar uneori, dar de mai multe ori nu e necesar. Da, deci în experiența mea, asta e o discuție separată, poate. O să te provoc un pic. Te rog. N-ai văzut oameni care, descoperindu-și și urmându-și vocația, să intre în depresie? Cu siguranță da. Pentru că intri într-un teritoriu necunoscut. Când îți descoperi vocația și te duci înainte,
sunt foarte multe provocări și lucruri noi și poți să fii copleșit la început de mărimea acestei se cere. Dar tocmai asta e, nu suntem chemați la datorie când ne e convenabil. Nu suntem chemați în misiunea noastră când este cel mai facil, când ți-ai pus toate lucrurile în ordine, copiii sunt la facultate, tot e bine, acum să ne urmăm misiunea. Nu, de obicei misiunea vine brutal și nu mai poți să dormi și să mănânci dacă nu faci ceea ce știi că trebuie să faci, misiunea. O întrebare suplimentară. Testul ăsta pe care tu l-ai descoperit în anul 2 la psihologie. Myers-Briggs Type Indicator, MBTI. De la ce vârstă poți să-l faci? 15 ani. Perfect, că fetele mele tocmai au împlinit acum 2 săptămâni, 15 ani și... Foarte frumos, felicitări. Era o întrebare cu interes la mijloc. Cum ar fi dacă s-ar face în toate liceele și măcar nu trebuie să știi vocația, că testul ăsta nu îți spune asta e vocația ta, dar îți spune chestii tipul de genul, de nu la științe exacte. Pentru că tu ai niște înclinații naturale, te naști cu ele. Unul are ureche muzicală mai dezvoltată, altul dexteritate manuală, altul urechea muzicală, poate limbi străine, nu neapărat pian sau instrument. Deci avem niște lucruri înnăscute, sunt foarte prețioase. Dacă le știi pe alea, e clar că acolo poți performa și să-ți atingi potențialul și te târăști în mediocritate, în zona în care nu ești tu la adevărata ta potențialitate. Nu? Deci avem, noi ne naștem cu niște lucruri predefinite. Trebuie să le știm, e primul pas. Perfect. Nu? Hai să ne întoarcem la personalitatea. Ne întoarcem. Personalitatea. Alfa, care, sigur, are legătură foarte, foarte mare cu vocația, dar o să mai vorbim și despre vocație. Un om cu vocație este un alfa, bărbat sau femeie, apropo de definiții pe care oamenii poate nu le știu, nu? Dacă ai vocație și direcție, ești liderul măcar în viața ta și al misiunii tale, ceea ce e mare lucru. Care e vocația ta? Psihologia. Okay. Și descoperirea comorii interioare a mea și în alții. Și e suficient să știi asta despre tine, că asta e vocația, sau vocația, sunt mai multe straturi? Da, foarte faină întrebare, e o nuanță mare aici. Vocația se schimbă organic non-stop, așa cum te schimbi tu. De exemplu, vocația mea acum 18 ani când am început era să spun oamenilor că există în ei o comoară despre care ei nu sunt conștienți și suferă foarte mult din cauza asta, exact cum am suferit și eu. Și asta era vocația. Zi oamenilor că există o comoară în ei. E ceva ascuns acolo grozav. Dacă accesezi chestia asta, ți se transformă viața radical în bine. Și am făcut asta o vreme. După care îi învățam pe oameni să nu mai mănânce emoțional și ce sunt emoțiile, și aia era vocația mea un an sau doi. După aia relația de cuplu. După acum sunt tată și părinte. Un an, doi de zile am simțit că vocația mea nu e să mai performez în carieră sau să fac ceva anume, ci să fiu un tată prezent. Asta a fost vocația. Ambinată cu cariera. Deci vocația se dezvoltă organic, chemarea se rafinează odată cu devenirea ta. Noi ne creștem nivelul de conștiință, de înțelegere, de a, nu? Sfera de... cuprindere, înțelegem conexiuni, ne maturizăm, evocația crește odată cu nivelul tău de conștiință. Deci meseria ta nu trebuie să se schimbe. Este o profesie, dar poate să se schimbe. Mai departe, dar vocația se poate schimba. Se schimbă organic, permanent odată cu tine, pentru că tu nu mai ești același om de acum 7 sau 10 ani sau 15 ani. Ai alte valori, vezi lumea altfel, ai înțeles lucruri care nu erau acolo înainte, nu le vedeai, ele erau acolo, dar tu nu le vedeai. Și acum le vezi. Deci chemarea se schimbă nuanța un pic. Dar eu știu că vocația este psihologia pentru mine, pentru că folosesc această atenție dusă spre interior. Asta e mesajul, oricum mai luau, dacă te uiți la tot ce am făcut și voi face probabil, mut atenția în interior. Ia-o din exterior. Exteriorul oglindește ce e în interior, deci cine-i primul, ou sau găina? Asta e vocația. Dacă eu pot să fac asta pentru oameni, eu sunt foarte fericit. Bun, deci ai o meserie, ai o carieră. Da. Deasupra lor, sigur, e viața ta. Da. Sub este vocația. Ce urmează după? Activitatea ta de zi cu zi. Există, nu știu, activități principale și activități secundare? Adică e bine să-ți definești toate lucrurile astea, să stratifici viața în felul ăsta? Păi poți să încerci. Și cu zileam că oamenii încearcă să facă asta. Dar am observat că această nevoie de structură vine dintr-un fel de frică de a ne angaja complet în viața noastră de zi cu zi. Adică sună foarte bine, îmi fac planul, am structură, dar o să observ că ai un ritm interior. Și ăla nu este după cum e calendarul și orele de pe ceas. Avem un bioritm fizic, psihic, intelectual, emoțional și dacă nu știi care e, și chiar dacă l-ai ști, de cele mai multe ori tot ce avem de făcut este să ne întoarcem la momentul prezent și să facem ce ne este dat să facem azi, pentru că de când sunt părinte, asta mi-e foarte clar. Mi-am făcut planul foarte frumos,
cum o să lucrez a doua zi în flow și îmi beau cafeluța și îmi pun căștile și ascult muzica mea preferată și scriu articolul ăla fain și când trezesc dimineața dacă Zlata are febră sau trebuie să merg să cumpăr, să-i facem haină de toamnă că e serbarea sau soția mea are o chestie neașteptată și are nevoie să o ajut eu pe ea. Când trebuia să stai cu Zlata, poate stau eu sau, da? Și s-a schimbat planul. Și ce am învățat de fapt? Să fiu în prezent cât mai mult. Și acum știu că e un slogan și poate clișeu, dar în terapia mea am învățat această definiție a sănătății mentale. Este, sănătatea mentală este invers proporțională cu nevoia de a fugi din momentul prezent. Momentul în care sunt, mă trezesc, ce am de făcut azi? Asta e ziua mea și sunt angajat în asta. Sunt foarte sănătos mental. Când vreau să plec din asta, fie în imaginație, fie stând pe telefon, fie consumând diverse, orice distragere de la momentul prezent accentuează o stare de disarmonie interioară, să-i spunem. Nu mai suntem bine. Dar mintea ce vrea? Mintea avea planul, structura și certitudinea. Sufletul spune, vreau libertate, vreau risc, vreau curaj. Cine știe? Dacă suntem de acord că oricare dintre noi putem să nu ne trezim mâine dimineață, e o posibilitate. Ce este siguranța, de fapt, pe care noi vrem cu planul, cu organizarea să o obținem? Și culmea, sunt mai productiv de când am această atitudine decât poate înainte. Asta e o discuție pe care am avut-o ieri cu un prieten la cafea, fiind prezenți amândoi, așa cum zici tu. Deci nu, cafeaua aia n-a fost o distragere, da. O distracție. Și exact asta vorbeam cu el, că de-aia metodele nu funcționează, pentru că viața nu e structură. Într-adevăr, mintea are nevoie de structură, dar cum spuneai tu, sufletul are planurile lui. Structura e foarte bună, că tocmai să-ți faci țeaua din anxietate, care ar fi pasul următor? Și tu ți-l programezi. Dar în același timp, socotelea de acasă nu se potrivește cu cea din târg, deci să ai această flexibilitate. Să-ți faci un plan cu mintea, să te organizezi, să zici, uite, asta e drumul. După care să te angajezi complet, uitând de drum. De fapt, uitând de obiectivul final, ci iubind procesul de devenire, nu? Că toți suntem procese, de fapt, în devenire continuă. Cred că aici e dansul ăsta frumos cu viața. Și de ce te ajută să fii o personalitate alfa în viață? În primul rând, îți oferă această claritate și sănătate mentală ție. Da? Tu când în momentul în care te cunoști pe tine mai bine, care este un lucru important, a te cunoaște pe tine este un deziderat al personalității alfa, nu? Te uiți la tine în interior, cine ești tu? Ce personalitate ai? Care te pare în MBTI? Cum e cu emoțiile tale? Care sunt visurile tale? Care sunt obiceiurile tale? Când faci munca asta cu tine, îți dobândești o identitate. De fapt, cred că acum, ascultându-te și ajungând întrebarea la mine mai bine, cred că îți dezvolt o identitate. Alfa, asta înseamnă. Că știu cine sunt. Și foarte bine să știi cine ești, dar viața o să vină și o să zică să te transformi radical. După care va trebui să dezintegrezi vechea identitate și să devii altcineva o vreme. Cum cred că ți s-a întâmplat și ție de când ai scris cartea asta până acum? Cu siguranță, trecând din 2007, a trecut ceva timp, nu? Eram un copil, aveam 25 de ani, 26 pe atunci. Da, mi s-a întâmplat de 2 sau de 3 ori să-mi schimb identitatea deja. Ultima oară în 2017-2018 a fost un proces foarte puternic interior de transformare, pentru că nu mă mai regăseam în ce am făcut până atunci, în ce am scris. Am descoperit că foarte mulți oameni apreciază mai mult acum decât atunci ce am zis sau ce am scris, pentru că probabil lumea trezindu-se și venind din urmă acum este foarte popular să lucrezi la tine, nu? Să lucrezi cu conceptele acestea psihologice. Mă gândesc că în 2007 părea un ciudat așa. Da, chiar mă gândeam ieri că dacă o să ajungem la subiectul ăsta scurt, să dau definiția, comparația, nu? Before and after. În 2007 erai nebun dacă mergeai la un seminar, astăzi nebun dacă nu te duci. Exact. Nu? Da, asta e diferența dintre atunci și acum. Câți oameni au fost la primul tău seminar? N-a fost primul seminar, a fost primul bootcamp. Am făcut un bootcamp prima oară cu public și au fost cam 35 de oameni, 40. Tabără am făcut. Vreau să merg în natură și să facem și muncă intelectuală, dar și să ne dăm bărcile de rafting, să ne cățărăm pe munte, să îmbinăm activitatea corpul fizic cu intelectul. Așa, mai spunem despre personalitatea alfa. Da. Ca aici sunt curios. Vreau să spun că am lăsat-o în urmă. Deci, în momentul în care, în 2015, am început formarea mea în psihoterapie transpersonală, care abordează subiecte dificile, da? Pentru om, cum ar fi moartea, boala, cancerul,
iubirea, viața noastră spirituală, ce se întâmplă cu sufletul după moarte și multe altele, da? Într-o perspectivă științifică. Și mi-am dat, începând să lucrez la mine mai deep, mi-am dat seama, intuiția mea a fost foarte bună când am zis personalitatea alfa și subtitlul descoperă cumoara ascunsă din tine. O intuiție copilărească, dar extrem de puternică. Au trecut 10 ani, am zis să fim alfa, să facem sport, să fim sănătoși, să avem relații de cuplu sănătoase, să facem bani, să fim integrați în societate, fii alfa, da? Să ai o viziune, o misiune, super până aici. Pe care eu personal am făcut toate astea și am mers mai departe. Ce dincolo de aceste obiective sociale, să le spunem, nu? Bani, sănătate, iubire. Păi bănuiesc că e o cumoară ascunsă. E o cumoară ascunsă, exact. Și psihoterapia transpersonală mi-a zis, ai zis tu bine că e o cumoară ascunsă, doar că ai săpat foarte la suprafață. Acum ai uneltele, ia mergi mai adânc. Și când am mers mai adânc, am mers la sine, la suflet, la propria mea conștiență, ce fac cu atenția mea, ce este moartea, ce este cancerul, ce este boala, ce este iubirea, ce este Dumnezeu și toate acestea. Și într-o practică, deci nu doar o teorie, ci o practică, da? De accesare a stărilor modificate de conștiință și multe altele care sigur necesită poate un alt podcast sau așa. Deci, chestia asta m-a făcut să-mi schimb identitatea. Deci, am zis, eram un copil, așa mă priveam. Și am zis, ok, tot ce am scris, 10 cărți, cursuri, tot, sunt foarte utile. Dar eu ce fac acum? Că am descoperit că există un univers întreg, mai profund, mai adânc. Da? Practic, mi s-a extins și mie nivelul meu de înțelegere și conștiință. Și am zis, am respirat așa și am zis, ce fac acum? Că e prea mult. Adică nu mi-ajunge viața asta. Că aud despre asta și mi se pare mult. Dar mai să și trăiesc toate astea. Și, practic, mi-am început cariera, dacă vrei, de psihoterapeut, evident încă în formare eram pe atunci, acum sunt autonom, sunt psihoterapeut în supervizare, mi-am terminat și supervizarea și o să-mi depun actele luna asta de autonom. Deci, practic, este capătul unei călătorii din 2005 pentru mine, ca student anul întâi la psihologie. Aproape 18 ani. Aproape 20 de ani, da. Și, practic, nu-mi doresc mai mult de atât. De ce îmi doresc munca asta de psihoterapeut? Pentru că, repet, trebuie să muncesc la mine în continuu. Pentru mine nu există altă variantă și să și iubesc munca asta la mine. Și atunci, fiind angajat în munca mea și cu pacienți, mi se oferă oportunitatea să mă duc la rândul meu, la psihoterapeutul meu și să spun și prin ce trec eu ca om și ce mai descoper despre oameni și viață. Una din temele psihoterapiei transpersonale este moartea și renașterea metaforică. În sensul că noi murim ca identitate, ca cine sunt eu și ni se cere de la viață să ne naștem din nou. Doar că mulți oameni înțeleg semnalul acesta de moarte și renaștere greșit și unii oameni care probabil nu sunt sprijiniți și sunt prin perioade foarte grele aleg să-și ia viața fizic. Deși dacă stai să te gândești, n-ar fi nevoie. Imaginează-ți că poți să fii, chiar poți să mori și ți se cere să mori. Vechea ta identitate ți se cere, gata, s-a terminat. Și te naști din nou, un alt om. Dar care e problema cu asta? Mintea din nou se agață de trecut și spune, păi uite, eu am construit asta, am investit în asta, material, nu am. Cum adică să las eu toate astea și să spun da la ceva ce nici nu știu încă, eu nu știu cine sunt, abia sunt sămânță în noua mea viață și ce am construit un castel. Cum să las asta pentru ceva necunoscut? Dar viața asta își cere. Cât timp te agăți, e o agonie. Aici e dintre depresia, multe probleme de sănătate psihică, pentru că nu suntem capabili să lăsăm din mână ce vedem cu simțurile cele cinci și să avem această viață spirituală cu adevărat și să zicem, măi, când erai adolescent, te-ai dus la facultate prima oară, totul era nou, ți era frică, dar era nou. Când devii părinte pentru prima oară, habar n-ai ce te așteaptă. Auzi prima oară plânsul copilului tău în casă, te uiți la soție, ce facem? Care nu știi, dar te duci și te duci și te duci. Ești alt om mai evoluat, nu? Mai spiritual și mai cu un nivel de conștiință mai dezvoltat. Dar viața își cere asta constant. Deci nu știm să ne lepădăm și asta este sursa multor suferințe, depresii. Da. Și orice problemă aproape de sănătate psihică se accentuează în momentele acestea importante ale vieții noastre. Se numește și crize spirituale, multe dintre ele prost înțelese și neînțelese. Ce înseamnă crize spirituale? Un moment în viață când spiritual și sufletește e nevoie să te transformi, să fii un alt om, să faci altceva, să fii altceva, să vezi lucrurile cu totul diferit. Și tu refuzi chemarea asta, te lupți împotriva ei, a chemării, și nu mai poți funcționa în viața ta de zi cu zi. Că nu te mai lasă atât de puternic sufletul, pentru că nu-l interesează ce vrea ego-ul și mintea și planul tău foarte bine pus la punct. Nu mai pasă. Și la început începe ușor, șoptește, vezi că ar trebui să schimbăm și bineînțeles că nu băgăm de seamă, după aia urlă mai tare,
După care vine boala. Boala fizică, boala psihică și cea relațională. Și mulți oameni mor de adevăratele, fizic, nu? În aceste încercări dificile, pentru că mor din cauza bolilor, din cauza tratamentelor, divorțează, viața te obligă oricum să mori, să naști din nou. Și dacă vrei și dacă nu. Deci arta este să învățăm, să murim și să ne naștem din nou mai elegant un pic. Cred că asta e provocarea. Și care ar fi regulile pentru a muri și a te naște cu eleganță, cu grație? Da. Păi există ceea ce se cheamă noaptea întunecată a sufletului, poate ai mai auzit. Da? Și cumva cu una din asta minim suntem toți datori. Și aș spune chiar pe la asta, criza vârstei mijlocii, cam asta ar însemna o depresie mai puternică în care suntem obligați, ni se retrage energia din exterior. Asta se întâmplă. Deci pasul 1, observ că nu mai ești motivat de lucrurile care te motivau în anii trecuți sau până acum. Și nu mai ai energie pentru ele, nu mai ai chef pentru ele, începe să nu-ți mai placă ție de tine, făcând acele lucruri, dar te țin niște lucruri acolo. Te ține că ai salariul respectiv, că poate ai creditele respective, că ai niște obligații, că ți-e rușine de cei din jur, nu vrei să-i dezamăgești, nu? Din diverse motive. Și asta te ține, dar sufletul spune, bine, nu mă interesează toate astea. Trebuie să te transform ca om. Pasul 1, nu mai ai energie și motivație și începi să te sperii un pic. E o frică, pentru că urmează ceva necunoscut pentru tine. Nu știi ce. Dar vulcanul începe să clocotească în interior. Ceva trebuie să se întâmple. Următorul pas vine boala, de obicei, pentru că noi suntem foarte puternici în a rezista chemării interioare. Va veni o formă de boală, de dezechilibru, de disarmonie. De multe ori este fizică boala. Deci când boala vine în fizic, mă refer la cea cronică, la autoimună sau un cancer. Deci când boala vine în fizic, este cumva ultima redută a ființei noastre, care zice clar, ce face boala? Te incapacitează, nu? Adică tu vrei să continui să faci vechea chestie, dar boala te incapacitează. Deci acum chiar nu mai poți să faci. De multe ori oamenii chiar folosesc ca pe o scuză. Mulți oameni își doresc să se îmbolnăvească, că este singura scuză validă pe care ar avea-o, ca să poată să-și tragă sufletul un pic. Apropo, nu? A-ți trage sufletul înseamnă a mă retrage din exterior și a mă așeza în interior, nu? Românii au o înțelepciune majoră legat de viața sufletească. Sufletul pe tavă, o piatră pe suflet și mai departe. Deci vine boala, ne doboară. Cioran spune boala este cincilea nostru anotimp tocmai din cauza asta. Uite, acum depresia și boala fizică îți vor fi ocazia să faci introspecția pe care n-ai făcut-o în ultimii 15 ani sau 10 ani sau 20 de ani. Deci există o înțelepciune în treaba asta, în boală, foarte mare. Cum zicea un invitat de-ai mei într-un episod trecut, binecuvântarea suferinței. Asta este. Dar în munca noastră de terapeut și terapeutică, nu, cu toții, pe care o facem, tocmai asta este să îi ajutăm pe oameni să vadă această binecuvântare, pentru că există o aversiune și o frică de suferință inimaginabilă, pe care și am avut-o și o înțeleg perfect. Nu vrem suferință. Da, schimbarea în viața noastră vine când devin prieten cu ea, mă conectez cu ea, evident într-un cadru cât de cât sigur, dacă e posibil, deși observă, psihoterapeutul îți oferă această muncă de prevenție. Vino la terapie, hai să lucrăm și păstrăm lucrurile elegante. Uite, asta este, să mergem la psihoterapie, este să-ți răspund la întrebare, să ne transformăm elegant. Uh-huh. Pentru că viața te va obliga brutal să te transformi. Îți ia viața chestii. Îți ia ani, sănătate, relații, iubire, bani, îți dă un faliment, îți dă boala, nu? Viața îți ia. Și ce-i viața? Cel mai bun terapeut. Te vei transforma? Păi nu mai ai nici de ales. Observă cum oamenii care nu mai au ce pierde, că le lua viața deja, sunt cei mai curajoși. Nu mai am ce pierde. Păi da, puteai să acționezi și înainte să pierzi tot, cine știe. Acum că vorbeam de Gabor Mate, el merge foarte mult pe treaba asta, că bolile sunt rezultatul unei, da, neascultări a corpului. A corpului, da, și a emoțiilor. Și aici vorbim boli autoimune, uh-huh, cancer și așa mai departe. Da. Multă lume vorbește în ultimii ani despre, uh-huh, despre asta. Nu crezi că e o tratare mult prea superficială a unor subiecte foarte, foarte serioase? De acord. Tocmai asta face psihoterapia transpersonală. Tratează foarte deep și profund și cu metodă științifică treaba asta. Uite, chiar vreau să-ți spun despre o carte. Te rog. Se cheamă Mintea carcinogenă, scrisă de Vladislav Matrenitsky. Este oncolog ucrainean și psihoterapeut transpersonalist. Cartea este atât de groasă, este și în română tradusă. Și în carte spune așa. Există o corelație, sunt 700 de studii în cartea asta,
menționate. Studiu însemnând 30 de femei cu cancer la sân din Noua Zeelandă, 700 de femei sau de bărbați și femei din Statele Unite cu cancer la colon, 50 acolo, 100 acolo, sunt 700 de grupuri diferite pe toată planeta care studiază cancerul, care e cauza? Și au descoperit o corelație directă dintre traumele copilăriei și cancer și o legătură cu emoțiile noastre, așa zis, negative și cancer, în special furie reprimată sau resentiment. După 30 de ani de resentiment în care trauma ți-a dezvoltat o personalitate, nu alfa neapărat, ți-a dezvoltat o personalitate. Personalitatea aia este ea însăși ca un fel de tumoare. De ce? Dacă parte din personalitatea mea este să mulțumesc pe toți tot timpul, să nu intru în conflict, să nu pot să spun nu, pentru că trauma m-a învățat ca să supraviețuiesc în această familie, eu trebuie să fiu foarte atent eu la nevoile lor. Eu trebuie eu să-mi reprim orice nevoie. Noi n-am dreptul la tristețe, furie. Trebuie să fiu aici ce au nevoie ceilalți. De aceea, foarte mulți psihologi, printre care și eu, merg la psihologie pentru că au o empatie excesiv de bine dezvoltată. Eu auzeam pe tatăl meu, auzeam pașii de afară și știam dacă e beat sau nu. Mă uitam la mama și după cum mânca supa din farfurie cu lingura și cât de tare țăcănea cu lingura aia, știam dacă e nervoasă și cu capsa pusă sau nu. Eu ca și copil la 10 ani. Deci mi-am dezvoltat o empatie, practic putem spune că empatia este un efect secundar al traumei. Ca să supraviețuiești, trebuie să fii foarte atent la tot ce simte fiecare înainte să știe el că simte. Și atunci tu ajungi la 20 de ani ca și mine și vezi că oamenii îți vorbesc, se deschid în fața ta fără... Și zici, măi, cred că-s bun de psiholog, că uite, oamenii se destăinuie. Dar de fapt totul este o adaptare la trauma copilăriei. Și ajungem la psihologie mulți dintre noi ca să ne vindecăm pe noi, să înțelegem noi. După care trebuie să depășești mecanismul ăsta, să-ți lucrezi traumele tu și să-ți dai seama, ok, acum hai să fiu psiholog și psihoterapeut din motorul ăla bun, nu împins din traumă. Deci cancerul, da? Îți dezvolți această personalitate care e foarte obedientă. Dar tu, autentic, ai emoții, ai dorințe, ai nevoi, tu nu ești văzut, ești călcat în picioare, tu nu ceri ajutor că tu te descurci singur bine oricum. Și această parte din personalitatea ta te consumă foarte mult. După care, ai 30 de ani acum sau 40, vine o boală cronică, autoimună sau după suficient de multă furie, că de asemenea câtă furie reprimată are omul, cât resentiment ai, când tu ești zâmbitor și prietenos cu membrii familiei tale, cu prietenii, cu colegii de muncă, dar tu ești atât de singur și neînțeles și ai nevoie și nimeni nu te vede cu adevărat și tu nu poți să spui stop până aici. Nu? Când corpul spune nu, gabor mate. E normal că vine boala grea peste tine. E absolut firesc, dar de ce vine? Pentru că există o înțelepciune totuși spre binele nostru. Viața îți spune, lasă să moară partea asta din tine, personalitatea ta veche, care este doar o adaptare traumatică. Care te-a ajutat până într-un punct. Care te-a dus până aici, evident. Dar nu neapărat ceea ce te-a dus până aici, îți este benefic și de aici încolo. Da, nu că ce te-a dus până aici te oprește să mergi mai departe. Exact. Deci ce vrea viața de la noi într-un final? Care e marea transformare care ni se cere în a doua noastră viață? Că asta e prima viață. Deci când ești bolnav, deprimat, când nu mai ai motivație, nu mai ai vocație, totul e rău în viața ta, este semnul că e timpul să spui la revedere acestor părți din tine. Să mori. Să mori. Pentru a renaște. Pentru a renaște. Și renașterea ce înseamnă? Să fim autentici pentru prima oară în viața noastră. Wow, cât de greu, Pera. Nu puteai să ne dai mai ușor ceva în 3 pași? Vă dau, uite, în 4 pași. Cum să fim autentici? Trebuie să stăpânim 4 emoții negative ca să putem fi autentici. Vrei să mergem acolo? Acum sau nu? Stai să-mi pun costumul de scafandru. Te rog. Da. Am spus-o, este anul ăsta cumva, am început să lucrez. Este cea mai mare pasiune a mea pe partea de psihologie. Acest sistem cu emoții. Se cheamă practica dinamică a emoțiilor. Și care ce ne spune? Cred că să-ți placă asta. Suntem în burtă la mamă. Nu? Jacuzzi, cordon umbilical, e bine, acum nu am mama. Paradis. Paradis, corect. Mama poate acum mare suferință sau nu, depinde, dar noi la 4-5 săptămâni deja avem sistemul nervos și creierul se dezvoltă, deci noi simțim deja. Poate ai auzit, sigur ai auzit de conceptul, că am auzit eu un podcast la tine, corpul nu uită niciodată. Este și o carte întreagă, Basel van der Kolk, din nou neuroștiințe, și care ne arată cum trauma în copilărie, din copilărie, ne duce la PTSD și apoi ajungem la boli cronice la 30, 40, 50 de ani. Adică sindromul stresului post-traumatic, da. Uh-huh. Care înseamnă că permanent suntem în luptă sau fugi, nu mai putem relaxa, că pericolul e aici. Suntem în burtă la mama după paradisul teoretic acela, la 9 luni încep contracțiile. Tu ai un corp la 9 luni, ai un corp cu sistem nervos, cu tot, gânduri, emoții, auzi, tot. Începe să fac așa, casa ta.
să te strângă, nu? Dar tu nu știi nimic despre viață și ce urmează. Ce simți? Prima emoție. Este frică. Mi-e frică. De ce? De moarte? Că mă omoară. Dacă părinții ăștia încep să facă așa cu noi, murim, gata. Deci e frica de moarte și frica de pierderea siguranței, că erai safe până atunci, erai în siguranță. Ia uite că nu mai ești. Viața vine și zice, urmează ceva. Frica e prima emoție pe care o simțim în corp. Și corpul nu uită niciodată. După care, dacă nu este o cezariană, dar și dacă este, dar în mod normal, dacă nu este o cezariană, ce face fătul? Începe să lupte în colaborare cu mama să iasă la lumină, la viață. Și luptă. În momentul acela are nevoie de furie, pentru că furia elimină complet frica. Nu putem avea fiziologic frică și furie simultan. Sunt doi hormoni diferiți, sunt două feluri de a fi diferite ale sistemului nervos. Da? Deci când omul are asta în el, toți avem asta, luptă. Luptă pentru viață. Și fătul începe să lupte și să iasă suprafață. Care se naște, iese și prima, na, la lumea cum alea la spital, o palmă peste funță, plângă luminile de la spital în ochii tăi, care e a treia emoție în ordinea asta, este tristețea că ai plecat din paradis. Și ești în această lume în care ți-ai luat de la mama, tu din nou nu știi că te ia un pic și te aduce. Gata, ești pierdut, nu? E tristețe profundă, nu? Și apoi urmează rușinea de a fi părăsit de mamă, până la urmă, dacă mama nu te ia la piept sau nu te ia, nu, adică nu ești destul de bun, te-a luat, te-a dus mai departe. După aia lucrurile se repară, te duce la mama, stai la pieptul ei, devii adult. Sunt patru emoții, așa zis, negative, care nu sunt negative, sunt foarte chiar importante, dar oamenii vor să scape de ele, din păcate. Asta e revoluția emoțiilor, dacă vrei. Frică, furie, tristețe și rușine, nu trebuie să scăpăm de ele, ba dimpotrivă. Să învățăm să le simțim. Sper că să începem, să înceapă lumea să facă asta. Ce se întâmplă în viața de adult? Deci, pentru a sumariza, da, ce am înțeles până acum, practic, primele emoții pe care tu le simți pe lumea asta, uh-huh, sunt... După paradis. Că în care este paradis. Bine și poate te simți bine și pozitive, să zicem. Dar după paradis... Când în momentul în care ești izgonit din paradis... Da. Frică. Frică, furie. Tristețe și rușine. Înainte să simțim... Alte variațiuni de emoții. Fericire, da, conexiune... Exact. Exact. Wow, nu m-am gândit niciodată la treaba asta. Hai să dezvoltăm. Cum putem să trăim fericiți cu cele patru, uh-huh, prime emoții pe care, da, le simțim în viață? Imediat atât punem asta, doar să paranteză, hai să ne gândim și la faptul că când la 40 de ani ni se cere să murim, să ne naștem din nou sunt aceleași patru emoții. Că tot o naștere și moarte, nu? Murim în uterul mamei și în burta mamei și ne naștem într-o lume nouă, e acum ni se cere așa lucru, să moară vechiul fel de, vechea noastră înțelegere despre lume și viață, să se nască cea nouă. Uh-huh. E același proces și îl simți în corp la fel și tu și ții minte. De mult. Plus că ți s-a întâmplat de foarte multe ori în viață să simți frică, furie, tristețe și rușine, dar n-ai știut ce să faci cu ele și ai vrut să scapi de ele. Și fie că te-ai dus la sticla de butură, la mâncarea emoțională, la te-ai refugiat în muncă, pe telefon, ai făcut orice să scapi. Nu? E, frica și furia sunt doi bodyguards ai noștri. Frica are scutul și furia are sabia. Ce face frica? Care sunt fricile noastre? Unu, pierd siguranța materială, relațională, nu-i destul de iubire pentru mine. Și doi, frica de moarte, de care tot vorbim, nu? Ei bine, frica are ca rol să ne ajute să ne facem o strategie de apărare, de siguranță. Asta e frica. Deci să supraviețuiești. Să supraviețuiești și frica este importantă și necesară. Ce faci dacă treci strada fără frică pe autostradă? Probabil mori. Sinele tău, sufletul tău vrea să trăiești cât mai mult posibil ca să poți să dobândești cât mai multe experiențe trăite și să-ți dezvolți înțelepciunea și discernământul. Deci cumva ai nevoie de corp sănătos pe cât posibil, ca să trăiești viața pe pământ, că aici înveți lecții importante. Uh-huh. Și atunci frica asta e rolul ei, doar că este foarte limitată, în sensul că în momentul în care ai nevoie de curaj, frica și mintea nu să-ți dea voie, deci există un fel corect de a-ți fi frică. Felul corect de a-ți fi frică este să nu lași să te blocheze din acțiune. Deci există o carte întreagă, se cheamă Feel the Fear and Do It Anyway. Simte frica și fă ce ai de făcut. O dată ce ți-ai făcut tu calculele tale interne, ok, mi-e frică, dar care e prețul dacă rămân blocat? Când îți dai seama că e prea mare prețul de a rămâne blocat, te duce înainte cu frică. Dar frica te-a avertizat ca tu să ții ce măsuri simți tu și știi tu să ții de precauție. Bravo, fricii, mulțumim că ai venit, acum că am înțeles mesajul, lasă-ne. Vine furia. Furia este, cum am zis, în cancer, furia reprimată, este considerată o corelație puternică, la bormate o spune, mulți o spun. Dacă avem frica de pierderea siguranței și frica de moarte,
La furie din nou avem, sunt perechi acum. Avem furia și resentimentul. Furia este emoția pe care mama natură ne-a dat-o ca noi ca și copii să fim văzuți, să ne cerem nevoile, dacă suntem abuzați sau nedreptățiți, să simțim furie, să ne luptăm pentru dreptul nostru de a fi. Ok. Dacă avem traumă, noi nu ne permitem să fim văzuți, să avem nevoi, că cei din jurul nostru sunt plini de nevoi și de suferință, și dar furia există, apare natural. E, mare atenție, nu trebuie să devină agresivitate. Poți să am furie fără să fiu agresiv. Când furia a venit, dacă știu această metodă cu emoțiile, ce, sunt două întrebări de pus urgent. Cine sau ce îmi provoacă furia asta? Cine sau ce îmi încalcă limitele? Cine sau ce mă abuzează în acest moment sau mă neglijează? Sau cine sau ce? Întrebarea 1. Și 2. Ce pot face să schimb situația asta? Și dacă o schimb, furia a plecat. Deci dacă eu îți spun ție, mai ținut prea mult în podcast, ceea ce nu-i cazul. Nu? Să simt o furie, bă, să mă ține aici. Și zic, mai ținut prea mult? Și e important să o spui. Da? Tu îmi spui, îmi pare rău, nu mă uită la ceas, a plecat furia și suntem foarte ok. Am fost autentic, ai fost autentic. Dar copiii cu traumă, majoritatea dintre noi români, adică 98% cred că, copiii cu traumă niciodată nu au fost învățați să pună limite sănătoase, să spună nu, să-și ceară nevoile. Deci ce se întâmplă cu energia asta furiei care vine? Că merge undeva. Dacă nu merge în schimbarea comportamentului și în atitudinea mea, ea se va duce în interior și o înghit, o reprim sau o suprim. Reprim este inconștient, suprim este conștient. Deci fie am furie și inconștient furia o înghit că așa știu de o viață, fie îmi dau seama că-s furios și mai aș trage una la ăsta sau i-aș spune nu, dar nu vreau pentru că nu vreau să stric relația și atunci suprim și devine resentiment. Resentimentul este cea mai păguboasă emoție și cum am zis, ajungi la cancer poate într-o zi sau o boală din aia cronică sau autoimun. Resentiment nu e ură. Nu e. Nici furia nu e ură. Mulți confundă chestia asta. Nu e ură. Furia este atunci când o femeie este abuzată. Exact. Și simte să se lupte. Să urle, să scape. Să țipe, exact. Să scape. Sau un bărbat este constrâns de ceva și nu mai suportă. Vrea să se revolte. Uh-huh. Revolta vine din furie. Nu? Să nu mai îmi convine starea de fapt. Adică e absolut normal să fii furios absolut pe un șef normal. Care te exploatează. Da. Cine-i singurii care câștigă? Că noi nu suntem conectați cu furia noastră, sunt abuzatorii noștri și cei care profită de porul nostru. Absolut. Deci trebuie să reinterpretăm ideea de ești furios, du-te să meditezi ca să scapi de furie. Nu! Conectează-te cu furia ta, apropo ce vorbeam, conectează-te cu aceste emoții și întreabă-le care e mesajul lor. Ei sunt mesageri, ei sunt bustura noastră interioară. Pe ce ne am face fără astea? Și oamenii vor să scape de ele. Acum tristețea următoarea, nu în ordinea numerilor de pe tricou. Tristețea e superbă. Terapeutul meu, înainte să știu... Se vede că ești poet. Da, mulțumesc. Terapeutul meu mi-a zis, prea puțin își dau oamenii voie să fie triști sau chiar ușor deprimați. Și mi-a zis, ce înseamnă asta? Pe ce tristețea este cheia spre profunzimile noastre sufletești. Am citit o carte cu multă vreme în urmă, hai să zicem că este science fiction cartea, și care spune, în momentul în care mori, la moartea noastră de adevăratelea fizică în această viață, e un fel de judecată de apoi sau evaluare a performanței, uh-huh. Și îți vezi viața panoramic, așa, 360 de grade, și este cineva, unii ar descrie că stă unul ca un fel de iPad cu tine și vă uitați la viața ta și vei simți tot ce ai făcut pe alții să simtă bine sau rău, într-un timp, în timp real. Bine sau rău, da? Suferință sau bine, bucurie, iubire. Și este foarte important momentul ăsta al tău de reevaluarea vieții tale, evaluarea vieții tale, cum ai trăit și cum ai făcut pe alții să se simtă. Și vezi exact unde ai greșit și unde nu. Să lăsăm chestia asta deoparte. Sigur că e o poveste science fiction, da? Dar am o pacientă care mi-a povestit că după o despărțire de un an de zile cu partenerul, ea suferea, s-a dus în excursie pe munte cu rucsacul în spate și îi venea un continuu împotriva voinței ei. Ea voia să lase în urmă tot, nu mental, să se relaxeze. Dar îi veneau momente din ultimul an de relație și îi zicea, acolo te-ai trădat pe tine. La faza aia n-ai spus nu. La chestia aia te-ai trădat din nou pe tine. Și am făcut asemenea și am zis, se pare că tristețea este psihoterapeutul nostru interior, care vrea ce vrea, din nou, când ești trist, nu mai ai energie atât de mult în exterior, se duce atenția în interior, ca să ce? Să extragem înțelepciune din experiențele trecute. Și acum mai departe, dacă au trecut 10 ani și nu mi-am dat voie să fiu trist, pentru că oamenii nu vor să fie triști, oamenii vor să fie veseli cu zâmbetul pe buze și e rușine să fii trist că ești un loser sau cine știe cum spun oamenii. Nu-mi dau voie să fiu trist, m-am despărțit, mi-am schimbat cariera, m-am transformat eu, am pierdut părți din mine, dar nu le-am făcut doliu.
Deci au trecut 10 ani și nu mi-am dat voie să fiu trist. Am reprimat tristețe, am fugit de tristețe. Vine depresia, care este tristețe amplificată și mare și care spune, vezi că au trecut 10 ani de când n-ai mai făcut introspecție ca să devii mai înțelept și să evoluezi în urma experiențelor trecute. Și după aia oamenii spun, repet tipare. Păi cum să nu repezi tipare când tu nu ai stat să fii trist pe muzică sârbească de jale, să fii trist și te uiți în urmă să spui, aia nu o să mai fac niciodată, chestia mea a făcut rău și mie și partenerii sau partenerului, vreau să fiu un om mai bun. Deci, și atunci ce facem? Vine depresia și în ultimul strigă de ajutor al ființei care spune, fii deprimat, stai și fă introspecție și omul spune, iau tratament, fac orice, numai să nu mai fiu deprimat. Deci, felul ăsta al nostru de a fi, al românilor, uh-huh, al sârbilor, al grecilor, uh-huh, de a asculta muzică în registru minor, da, balade, uh-huh, doine, uh-huh, de jale, de chin, de așa, da, mai departe, de dor, da, e bun până la urmă? Absolut că este bun și necesar. Da. Este un proces de extragere a înțelepciunii, de a învăța, de a deveni mai buni în mod ideal. Nu? Ce zicea... Asta ar fi motivul pentru care noi încă nu avem atât de multă lume în depresie? Da, eu cred că avem oameni în depresie, dar care vor să ascundă asta și este doar spre, cum să spun, spre accentuarea suferinței astea. Pentru că nu ai cum să scapi de ea, de adevăratele, decât să te duci la ea și să o întrebi ce vrei să mă înveți. Ce vrei să mă înveți? Ai luat decizii greșite până acum. Nu ești fericit, nu ești bine. Deci tristețea e profesor, da? E profesor, da. Deci bodyguards și profesor avem. Bodyguards, furia, ne apără. Da. Tristețea ne învață. Ne educă. Uh-huh. Și? Avem rușinea și umilirea, astea cele două aspecte aici, da? Și vinovăția nu... Este asociată. Vinovăția putem să punem și pe aici un pic dacă vrei, dar diferența fiind că vinovăția este am făcut ceva greșit, iar rușinea este eu sunt greșit. Aha. Ca identitate, mare atenție. Deci rușinea e mult mai grea decât mult mai grea, pentru că este vinovăția. Identitatea mea. Alice Miller, o autoare, spune copiii în context de traumă nu vor înceta niciodată să-și iubească părinții, vor înceta să se iubească pe sine. Oh, bravo. Pentru că tu nu-ți permiți, din nou Gabor Mate să mergem nou, nu-ți permiți să nu-ți iubești părinții, pentru că viața ta depinde de ei. Ce ziceam de tatăl meu, iubire ură. Eu l-am iubit pe tatăl meu toată viața mea și când era în cel mai rea situație. Mergeam la el, îl vizitam, mă chinuiam, plângeam pentru el și îl uram pe de altă parte, de ce trebuie să fie așa și nu poate fi altfel. Deci ura n-are cum să existe dacă nu e iubire în spate, nu? Absolut. Absolut. Îi urăm pe cei care, pe care... Cei pe care îi urăm, de fapt, suntem un fel de admiratori ascunși ai lor. Ei chiar noi vrem atenția lor și, na, noi vrem atenția lor, noi vrem prezența lor, noi vrem conexiune cu ei. Și pentru că nu putem să o avem, încercăm să le atragem atenția lovind în ei. Asta este mecanismul, dacă vrei, al agresivității și al furiei. Când durerea nu se mai poate exprima în nicio altă formă. Dar de unde vine durerea? Păi vreau conexiune cu tine. Dar de unde? Și nu mi-ofer și atât de sărăcit și umilit mă simt de chestia asta, încât vreau să distrug. Și atunci care este emoția nu corectă, că nimic nu e greșit sau corect. Emoția potrivită atunci când nu vrem să mai avem de-a face cu cineva. Uh-huh. Detașarea aș spune că ar fi. Nu indiferența. Detașarea nu e indiferență. Detașarea în sensul de când nu mai vreau să am de-a face cu cineva, ceea ce este posibil și real, nu? Pentru o vreme poate spui, na, nu-mi face bine chestia asta. Este să... E un soi de acceptare detașarea asta. Să nu mai îmi doresc să schimb nimic la situația de fapt a lucrurilor. Să nu mai am nicio treabă cu tine. Da, într-un fel. Deci să nu mai vreau să te schimb pe tine, să nu mai vreau să mă schimb pe mine, să nu mai... Îți zic altfel. Se cheamă psihologia dezamăgirii. Așa îi zic eu la treaba asta cu relațiile interumane. Devin autentic. Asta e misiunea, să nu uităm, nu? Deci trecem prin aceste patru emoții, să mărim, să ne naștem din nou autentici, nu mai adaptați la societate că trauma ne-a învățat ceva. Deci, ca să mă nască autentic, trebuie să aplic această definiție. Psihologia dezamăgirii care zice așa. Sunt dispus să vă dezamăgesc pe toți, dar nu mai pot să mă dezamăgesc pe mine nici măcar o dată. Pentru că atunci când tu devii autentic și eu devin autentic și noi devenim autentici, am 40 de ani, am 30, am 50. Am construit o viață doar să acopăr fragilitatea și rușinea mea. Am carieră, am imagine, am familie, am tot ce am. Dar eu sunt foarte fragil și n-am lucrat cu adevărat la rușine, la umilire, la fragilitatea mea, la sensibilitatea mea pe care mi-am îngropat-o. Pentru că doare rău
să fii un copil singur, traumatizat, neiubit în lumea asta. Și mi-am acoperit toate alea și mi-am făcut o viață în care arăt că sunt tare, nimeni nu mai ajunge la mine. Eu sunt foarte fragil. Deci eu acum, la 40 de ani, învăț toate astea și spun, mă, dar eu am nevoie. Eu am un ritm interior, eu vreau să sunt autentic în sfârșit. Ce crezi că se întâmplă primul lucru? Oamenii vor fi dezamăgiți de tine. Oamenii importanți. Deci tu, pentru prima oară, ești bine cu tine, dar ceilalți nu mai sunt bine cu tine, că ei au o relație stabilă cu tine, cu vechea ta identitate, în care tu erai într-un fel, făceai într-un fel, dar acum nu mai ești. Acum, dintr-o dată, ai și tu nevoi. Niciodată n-ai spus, am nevoie de ajutor, am nevoie să mă susțineți voi pe mine acum. Uh-huh. Și ceilalți spun, bă, stai, că nu așa ne-am înțeles. Deci, și ce se întâmplă când devii autentic și mergi la rușine și dezlipești sky-ul ăsta, etichetă cu sky numită rușine pe identitatea ta, că rușinea e bună, ca mecanism de genul, ți-am greșit, te-am rănit, n-am vrut, mi-e rușine, îmi cer iertare și vreau să repar. Rușinea e bună ca emoție, dar nu e bună ca identitate. Eu sunt greșit, eu sunt incompetent, eu nu merit. Tu când faci asta și zici că sunt liber pentru prima oară de lanțul ăsta invizibil al traumelor și al emoțiilor, ce o să ai? Frică că pierzi relații, situație financiară, bani. Frică. Furie, alții te vor ataca, va trebui să lupți pentru drepturile tale ale omului. Tristețe că pierzi relații, pierzi părți din tine. Și atunci te așezi pentru prima oară cu adevărat așezat aici, în inima ta. Și atunci ești în a doua ta viață. Dar fără a ști aceste emoții, este alfabetizare emoțională, o numesc eu. Este alfabetizare emoțională, nu știu, nimeni n-a știut, eu n-am știut despre astea până la 40 și ceva de ani. Fără astea, cum putem noi să facem ce ne cere viața? Ai cerut metoda de a ne muri și a ne naște elegant. Asta este. Cum altfel fără emoțiile astea? Când tu vei trece prin ele și vei spune, simt furie, dar ce fac acum că am furie? Păi spune ce ai de spus sau fă ce ai de făcut. Da, mă este rău că am simțit nevoia să... Pare că pentru prima oară cineva îmi explică la ce sunt bune emoțiile care au trecere drept emoții negative în mentalul nostru colectiv. De ce avem nevoie și cum să simțim? Frică, furie, tristețe, rușine. Cam astea am reușit. Cred că performanță am făcut să explicăm un sistem dificil într-un timp dacă relativ vrei, decent. Dacă vrei, nu mai facem podcast, facem un curs online Pera și îl punem pe EduKiwi. Sună foarte bine. Dar o să vorbim imediat și despre cursurile online. Sunt 9 cursuri pe care Pera le are acolo și despre unul anume o să vorbim pe finalul acestui episod. Mai am o curiozitate. Te rog. Pentru că asta mă mână să fac podcastul ăsta, curiozitatea. Poate asta e vocația mea. Foarte posibil. Să știi. Curiozitatea de a afla povești și de a le spune mai departe, de a le traduce, de a le da oamenilor. Pera, când nu mai vrei să ai de-a face cu cineva, da, cu o relație trecută cu un prieten care simți că în viața ta, în momentul ăsta, nu poate aduce ceva bun. Care este atitudinea corectă? Ura, ai zis că înseamnă, de fapt, o iubire ascunsă. Da. Dezamăgirea, la un moment dat, trece. Nu poți să fii furios pe el. Nici ignoranța nu e bună. Cum te porți cu cineva pe care poate mai trebuie să-l vezi în viața asta? Detașarea și acceptarea ar fi, dar hai să, de unde pornim? Practic, personal eu, privesc întâlnirile, relațiile, ciclic în viață. Adică cu unii oameni ne întâlnim o vreme, rezonăm pe valori, pe, da? După care ne despărțim. De dorit elegant, de cele mai multe ori nu elegant, ne despărțim de genul, ok, tu, vocația ta te cheamă în stânga, pe mine în dreapta. Nu mai ne pupăm, nu mai avem valori. Și lumea zice, ai uitat de unde ai plecat, nu vorba aia. Nu ai uitat, dar viața vine și spune, uite, acum următorii 10 ani tu aia faci. Inclusiv în chestii simple, unul devine părinte, altul rămâne burlac, unul merge în club noaptea, altul stă și schimbă pampers. E ceva greșit în asta? Absolut nu. Dar noi nu prea mai ne întâlnim, că eu dorm noaptea, tu ești treaz noaptea. Deci nimic rău în asta, dar ar trebui să ducem această gândire în absolut orice alt aspect. Dacă nu mai rezonăm, dacă viața nu mai ne separă interesele, că până la urmă suntem indivizi, nu ne naștem chiar și gemenii monovitelin, nu? Au probabil vieți diferite. Deci dacă viața vine și îmi spune numai o vreme, poate ne reîntâlnim, ne intersectăm din nou, poate nu, cine știe. Atitudinea este, s-a terminat acest ciclu în relația noastră. Pentru că eu am avut relații în care am fost un ciclu cu oamenii aia, a fost grozav, intens, prietenie, s-a terminat,
Au trecut 5 ani, ne-am reîntâlnit și am reluat o nouă prietenie la un nou nivel de conștiință, cum ar veni. Și iar s-a încheiat. Nu este, să înțelegem că nu este nimic rău sau bun în asta. Să acceptăm. Se cheamă că sunt relații de interes? Nu. Sunt de interes al lui Dumnezeu pentru noi, ale sufletului nostru. Da, pentru că sufletul tău vrea direcția asta, al meu vrea asta. Care e interesul? Este interesul că ăsta primează, de fapt. Ai zis bine. Există un mare interes. Nimic nu poate să-mi bată interesul sufletului nostru pentru viața noastră și creșterea noastră. Asta, sufletul tău și al meu vor ceva. Că colaborăm o vreme și ne e bine, Doamne ajută. Dar s-ar putea să nu fie pe viață. Și dacă omul ăsta e o fostă relație, uh-huh, și poate mai aveți și un copil împreună. Așa. Cum să trăiți? În armonie nu mai puteți să trăiți, uh-huh, în iubire nu, în ură e păcat pentru copil. Depinde de inteligența emoțională a acestui cuplu, fost cuplu. Filmele americane, comediile romantice, am câteva exemple, le iubesc pe alea, în care arată următorul fel. Ei au doi copii împreună, s-au despărțit. Amândoi se recăsătoresc. Fiecare din ei au alți copii la rândul, exact, lor și socri și neamuri. Și pleacă în excursie, unul cu Jennifer Aniston, mai vechi un pic, Aloha, nu știu cum îi spune, cred, și pleacă în Hawaii, toată familia asta e mega extinsă. Mă, și într-adevăr sunt mulți copii din multe căsnicii și neamul ăla, printre ăla, nu se înțeleg toți între ei. Dar se distrează, încearcă să facă să meargă treaba respectivă și nu există resentiment major. A, mai îți dau, îți arunc o pastilă, mai așa. Da, dar ăla mi se pare exemplu suprem de inteligență emoțională în cuplu. Când putem să ne refacem viața, când pot să înțeleg că da, mulțumesc că ai fost alături de mine o vreme, am crescut împreună, acum nu mai suntem noi de unul pentru altul potrivit, dar uite, sunt alți oameni și ăștia sunt suflete ca și noi, și ei au un trecut și de ce să ne dăm cap când putem să ne susținem? Este inteligență emoțională, de fapt, la muncă. Dar răzbunarea de unde vine când încerci să te răzbuni pe cineva? Păi vine din resentiment, vine. Deci în momentul în care am furie pe cineva, cred că simt că mi-ai greșit, există două tipuri de oameni. Oia care cred că au putere și iau, și aia care cred că n-au putere. Ăla care crede că n-are putere, e nevoie să acționeze în umbră, subversiv, pasiv-agresiv, în vorbă, în faptă. Și el va folosi răzbunarea. Cel care simte că are putere, vine direct în față și îți spune ce are de spus sau schimbă ce are de schimbat. Uh-huh. Răzbunarea de multe ori vine subversiv, pe la spate, viclean, pentru că simt că n-am neapărat putere directă în relația cu tine, dar simt că mi-ai greșit și n-am să las lucrurile așa, am să le echilibrez, e nedrept ce mi-ai făcut. Vine din resentiment, dorința de răzbunare. De aia zic, resentimentul e rău. Cea mai rea emoție dintre toate, dar din nou, și ea vine să ne... Resentimentul este prețul plătit că nu sunt autentic. Dacă aș fi autentic, aș simți furie și aș acționa. Am luat decizii bazate pe furia mea. Când a devenit resentiment, înseamnă că n-am fost autentic și n-am luat decizii. Și am băgat în mine. Și resentimentul te îmbolnăvește. Absolut. Spune știința medicală extrem de precis. Repet, mintea carcinogenă, cine vrea să citească cartea asta, îți spune acolo foarte clar, cu studii și cu tot ce e nevoie. Cu anul, cu data, cu numele doctorului oncolog. Sunt numai oncologi acolo și psihoterapeuți. Deci furia reprimată e numărul unu. Mai sunt și altele, dar furia reprimată e numărul unu. Și are sens, nu știu, eu am simțit că mă îmbolnăvesc când țineam resentiment în mine. Mă îmbolnăveam fizic. Dar tu ai făcut vreo legătură între, nu știu, bolile tale fizice și aproape întotdeauna emoțiile ascunse? Da, îmi suprimă sistemul imunitar, devin mai vulnerabil. Când am, acum în ultima vreme, sunt și mai sănătos fizic, nu mai am infecții, nu mai am... Aveam tot felul de răceli. De când lucrez cu emoțiile mele și cu psihicul, sunt mult mai întărit. Nu țin minte când a fost ultima oară bolnav acum. Na. Deci, bine, da, clar o corelație foarte puternică. Poate și pentru că faci sport. Cu sigur, dar nu sunt cel mai sportiv și nici nu mănânc cel mai sănătos. Pentru că am înțeles că viața sufletească bate toate celelalte. Cumva. Sunt un om normal, să știi, din toate punctele de vedere. Spui că cred dietele nu sunt ceva natural, sunt tot o chestie forțată? Acum sunt foarte multe teorii și nu este domeniul meu de expertiză, deși am un curs online, cum să-ți controlezi pofta și despre mâncatul emoțional, dar nu m-aș considera un expert în nutriție. Însă da, cred că ar trebui să... Michael Pollan e un autor, a scris 7 cărți despre legătura dintre mâncare și boală și cultura noastră și spune obezitatea a crescut în momentul în care gătitul acasă a încetat. Și problema noastră cu mâncatul este că nu mai gătim noi, că nu avem timp. Tot ce e procesat e rău. Și asta știți, voi nu trebuie să vă spun eu.
Dar nu ne iese, îți dai seama că și eu mănânc și procesat uneori, dar încerc să repet normal. Încerc să nu dau în extreme. Mai nou țin post intermitent câte un pic. Ar trebui și cel religios să-l țin. Mai bine. Pentru că dietele, până la urmă, sunt tot un fel de nevoie a minții de a fi ordonată, numai că n-au nicio legătură cu sufletul. Adică sufletul tău, și te înțeleg foarte bine, ești din Banat, aveți o mâncare extraordinară, cum avem și noi în Maramureș. Sufletul tău nu e obișnuit să mănânce varză cale sau... Da, corect. Cartofi cu... Sau cartofi dulci. Exact. Deci cred așa, pe măsură ce dăm jos greutăți sufletești, devenim mai ușori, inclusiv fizic, și mai sănătoși, 100%. Eu n-am munca mea cu kilogramele, dependențele, ele n-au plecat, cam m-am luptat cu voința mea să nu mai fiu așa. Ce am eliberat, starea noastră naturală este fericirea, este starea de bine și prezența și conexiunea, apropo de starea noastră naturală. Deci sunt acoperite de multe straturi care nu sunt autentice. Le dăm jos și nu mai simțim nevoia să ne încărcăm cu lucruri exterioare care să fie, toate astea sunt automedicamentație de fapt. Și mâncatul emoțional, și alcoolul, și jocurile, și tot. Automedicamentație, distragerea atenției de la rădăcina problemei. Și pentru că ai adus aminte de asta, revenind un pic, doar un pic la dependențe, pot fi bune la ceva dependențele? La distragerea de la durere. Da, poți să salveze viața. Dependențele. Deci în momentul în care n-ai nicio unealtă... Temporar, da. Și să te omoare mult mai tare și mai repede după. Dar dependențele salvează viața oamenilor. De ce? Pentru că dacă ai avea altă unealtă, ai folosi-o. Tot Gabor Mate, nu ce zice? Dependența este încercarea de a rezolva o problemă. Deci am o problemă care e atât de mare, ce fac cu ea? Mă doare prea tare. Am descoperit că dacă fac ceva sau gust ceva sau așa, se liniștește sistemul nervos, mintea. Deci dependențele salvează viața. Îmi scapă numele acum. E un tip super faimos și care are podcast și englez de la Hollywood, acum numai la Hollywood, și se lupta cu dependențele și lucra și cu Gabor Mate în podcast. Sigur îl știi, tipul ăla cu plete așa, englez. Și Gabor Mate vorbește cu el și îi zice felicitări. Deci a fost dependent, nu știu, 15 ani de droguri grele. Și a zis felicitări că ai găsit o cale să supraviețuiești. Dar acum hai să ne gândim, e singura cale? Și foarte frumos, nu? Adică nimeni n-a acuzat sau n-a mai adăugat vinovăția. Ai fost dependent, ai distrus viața. Bravo că ai fost dependent și ai supraviețuit, că asta a fost strategia ta. Dar nu-i singură. Și bine că te-ai oprit înainte să te omoare. Corect. Și suntem acum aici să avem discuția asta. Foarte bravo. Revenind la o chestiune personală, aș vrea să te întreb cum poate cineva care vine dintr-o familie în care n-a văzut armonie, dragoste, unitatea familiei, să-și creeze o familie? Da. Păi cam ăsta-s eu. Și cam ăsta-s eu, nu? Mi-am făcut o familie. De-aia te-am și întrebat. Da. Și mă întrebi acum. Au fost momente când n-am crezut că o să pot. N-am crezut că e de mine. Asta e și motivul pentru care ai făcut copil foarte târziu. N-am crezut că pot și n-am crezut că e de mine. Am fost descurajat de noi răni adăugate peste rănile primele, nu? Cele originale, să le zicem, originare. Dar sunt un mega optimist din fire și îmi place iubirea. Simt iubirea. Îmi place să o ofer, îmi place să o și primesc. Acum ai scris o poezie sau ai fost doar capul de familie? Pera, nu chiar așa, capul de familie. Și pentru că am crezut în iubire și cred în iubire, m-am ridicat încă o dată din toate dezamăgirile alea și am zis, la sfârșitul vieții mele, care va fi justificarea că n-am încercat încă o dată să lupt pentru iubire, poate nu cea mai potrivită, nu? Dar să mă străduiesc să aduc iubire în viața mea. Nu o să am nicio scuză, așa că mă ridic din nou și mai fac un efort. Și de asta vocația mea e psihologia. Pentru că băiatul ăla cu traume, copilul cu traume, pierdut și singur, a descoperit în psihologie că poate să aibă putere personală și să-și creeze viața pe care și-o dorește pe toate planurile. Și când am gustat un pic din asta, am zis, unu, nu mă mai opresc niciodată, nu știu unde mă va duce, și doi, vreau și alții să știe asta. Poate ești dependent. Probabil, un pic, de psihologie, da. Sper să mă omoare cât mai târziu această dependență. Până acum ți-a cam salvat viața. Corect. De mai multe ori. Corect. Deci asta este, a înglobat foarte frumos tot ce am vorbit astăzi, cumva. Dar povestește-mi un pic despre povestea ta cu,
cu Oxana, pentru că voi v-ați cunoscut cumva pe... Erați din filme diferite, nu spunea nimeni că o să faceți o comedie romantică. Corect. Împreună. Mi-a citit cartea, Personalitatea Alfa, prima. Păi și bine să fii un scriitor faimos. Le-am știut că dacă scriu o carte o să-mi găsesc o iubita, să zic așa. Serios, am zis, bă, că scriu că poate cineva, ce fain ar fi să descoperă o iubită scriind o carte, că dacă îi place ce e acolo și rezonăm, avem aceleași valori. Aici e o fire de poet în tine extraordinară, că așa făceau poeții. Scriu o poezie, poate... Da. Am o poveste de din asta e un podcast de două ore altul, despre de ce ne îndrăgostim. Dar, promitem că facem un podcast despre relații, plecând de la relațiile tale și respectiv relația ta. Promit. Care e cel mai... popular curs online ale tale? De departe, Hobby to Profit. Da? Da, de departe. Dar ai cursuri, pe Educivi ai cursuri despre... Am cursul despre relații de cuplu, despre vindecarea de traumele copilăriei, am avut curs despre descoperirea vocației, despre asta cu poftele alimentare și mâncatul emoțional. Vreo două sau trei despre relații am avut, că de aia se adună nouă la număr. Am avut și despre fitness și nutriție cu antrenorul meu Sorin în colaborare. Îmi plac foarte mult colaborările, cred că nu-mi place să am rezultate singur sau îmi place să am cu cineva. Este cel mai de succes curs al meu. În caz că eșuezi, să ai pe cine să dai vină. Și asta e adevărat. Cu Doru, să știi, cu Doru am o relație foarte, foarte cu profundă Doru și faină. Exact. Îl știu de când avea 17 ani și este unul din oamenii care a crescut extrem de frumos. Și acum mă bucur și eu de roadele muncii mele, că tot ai zis patriarcul și ăsta, nu? Mă simt ca ăla mai bătrânul, dar care se bucură de cum înflorește lumea în jurul lui. O lume care era, în care mă eram singur la început, cumva. Vreau să fim super, super practici, te mai rog. Mult tu decât eu. Și să vedem, ai vorbit de cursul ăsta cel mai popular, Hobby to Profit. Adică un curs în care voi spuneți că poți să-ți monetizezi pasiunea. Absolut. Făcând cursuri online. Da. Ideea e următoarea. După o vreme în care am făcut cărți, am creat cărți și cursuri, alegând subiect cursurile mele sunt cronologic, problemele mele rezolvate și apoi oferite într-o formă altora. Poate îi inspiră și pe ei sau chiar le ofer o strategie de a rezolva problemele pentru ei. Mi-am dat seama după 10 ani de această muncă sau 15, am zis, sunt atât de multe subiecte extraordinare de care oamenii au nevoie. Există experți pe de-o parte și oameni care au nevoie de acești experți. Este o propastie între ei. De obicei, experții nu au timp să fie experți în promovare, în marketing, în copywriting și foarte trist că oameni super valoroși nu ajung la cei care fie suferă, fie au nevoie să obțină ceva în viață. Și Doru a venit la mine în 2018, noi lucram deja de multă vreme, ei au fost Kiwi, agenția de marketing, care m-a ajutat pe mine să dau partea de antreprenoriat și marketing online lor, iar eu să redevin ceea ce iubesc, psiholog și psihoterapeut. Și vreau să le mulțumesc pe calea asta, m-am eliberat în colaborare cu ei. După care Doru a venit și a zis în 2018, fii atent, hai să facem ceva la care tu ești foarte bun și eu te pot ajuta și putem face împreună chestia asta. Hai să facem o școală de autor online. Și suna așa un pic cam, știi, școală de autor online, ce e aia, ce o să înțeleagă lumea că e aia. După care s-a rafinat ideea și am zis Hobby to Profit. Dacă ai un hobby, o pasiune, o expertiză și vrei să trăiești din ea, îți dăm toată structura, îți dăm strategia să devii un autor autonom, să nu depinzi de nimeni. Deci acești oameni care vin și lucrează cu noi sunt stăpânii business-ului lor, ai afacerilor, au libertate de exprimare, fac ce vor ei. Noi le dăm șasiul, noi le dăm structura. Și practic, visul suprem al meu, care a fost să facem lumea un loc mai bun, România la început, poate și lumea într-o zi, un loc mai bun prin acești experți. Dar nu numai pe psihologie, pe diverse domenii. Uite că s-a îndeplinit prin acest proiect, Hobby to Profit. Pentru că oricine are un vis, o pasiune, o expertiză, o vocație, o chemare, o misiune și avem oameni care lucrează cu vindecarea de cancer, care și-au salvat viața ei de cancerul lor și au făcut curs online în care le spun și altora cum au făcut. Deci sunt subiecte de la pictat icoane pe sticlă. Până la jumătate din cursurile noastre sunt 3.000 de oameni care au trecut pe la noi, jumătate sunt pe domeniul dezvoltare personală, psihologie, spiritualitate și jumate sunt chestii tehnice, SEO, ce vrei tu, pescuit la Method Feeder și o mică Method Feeder. Este o metodă de pescuit sportiv în care ai un fel de momeală și undița și arunci la așa, în fine. Dacă ai făcut analogia asta, ai vorbit despre pescuit, de fapt voi asta faceți, nu le dați oamenilor... Păi hai să zic altfel. Nu învățați să pescuiați, să le dați undița. Da. Defectul meu profesional, care a fost blestem și apoi a devenit binecuvântare sau iambele,
este că eu, iubind psihologia, dar neavând nevoia, învață pe om. Eu n-am avut resurse. Trebuie să fac singur. Trebuie să-mi fac blog, trebuie să scriu articole, trebuie să fac un produs pe care să-l vând ca să mă întrețin din meseria mea, că oamenii poate așa o undă de ok, dar cum e asta, hobby to profit, să treci din ce-ți place, dar stai că poate nu se poate. Este obligatoriu să treci din ceea ce-ți place, pentru că așa cum ziceam la testul Myers-Briggs, tu ai un talent, toți avem niște talente născute, care pot să fie antrenate, dezvoltate în abilități și apoi ai misiunea ta, tu poți ajuta oamenii în felul tău, fiecare are felul lui de a ajuta oamenii. Dar e important să treci din asta, de ce? Că dacă eu fac psihologie cu jumătate de normă și mai am un job pe lângă de 8 ore sau 4 ore ca să câștig bani din altceva, mă trădesc pe mine și trădesc toți oamenii care vor intra în contact cu mine ca psiholog. Eu trebuie, sunt obligat, viața îmi cere să trăiesc din psihologie, ceea ce în România n-a fost ușor, nu e nici azi. Dar eu am făcut treaba asta, cu ajutorul acestei metode. Am aflat anul ăsta, apropo de cât de popular a devenit domeniul ăsta, au fost 40 pe loc la admitere la psihologie, nu mai știu în ce oraș, cred că în București. Da, foarte bine. 40 pe loc. Da. Acum 20 de ani, cred că... Unii oameni zic că e plină țara de coach, terapeuți, psihologi. Și eu îi întreb, dar de ce ai vrea să fie plină? De tâlhari? Nu? Asta e visul meu, Doamne, într-o zi. Imaginați o națiune în care toți fac muncă interioară. Eu wow. Zic de fiecare dată așa, te-ai făcut coach foarte bine, decât să dai la oameni în cap, mai bine. Ai văzut? Gândim la fel. Și acum o să vorbim despre un lucru, cred că foarte nimerit. Uh-huh. Oricine poate să predea cursuri online. Absolut. Eu, de exemplu, am refuzat să fiu profesor peste tot pe unde mi s-a cerut. La un moment dat s-a făcut inclusiv într-un intac, s-a făcut școala de televiziune, nu știu, uh-huh, Intac Media Academy. Uh-huh. Și eram acolo, pe lista profesionalilor, am zis, plecați de aici. Păi nu, că predai un pic de radio, un pic de televiziune. Nu, eu nu vreau să predau. Eu încă învăț eu. Nu sunt în punctul în care să predau. Adică e și sindromul ăsta al impostorului. Sau unii care sunt pur și simplu modești și spun, bă, nu știu atâtea încât să predau mai departe. Da, am doar 15 ani de experiență, nu știu dacă sunt pregătit. Exact. Doar are o vorbă, ca asta e obiecție așa pe care o mai ridic unii oameni, și apropo, cine-i făcut să predea și cine nu. Și Doru a zis odată, mă, faci un copil. Dar e primul tău copil, n-ai experiență. Și zici, când crește puțin, fii atent, vecinul de la 4 are 3 copii, el are multă experiență, du-te la el să te educe, că eu n-am experiență. Deci noi avem înrădăcinat în noi, nu? Să fim profesori pentru alții, să predăm altora, să fim învățați. Eu am și o carte, cea mai puțin populară carte a mea, Mentor și discipoli despre educație, evident, în care spun, noi toți suntem mentor și discipol simultan. De toți învățăm de la alții și putem da mai departe, simultan, și așa trebuie să fie. Așa dăm mai departe, nu? Experiența noastră greu dobândită și înțelepciunea acumulată, o dăm mai departe. Deci asta cu a fi profesor este doar un cuvânt, dar cu siguranță cu toții suntem făcuți să dăm mai departe. Nu? Asta e răspunsul simplu. Da, toată lumea e făcută să dea mai departe. Este absurd. Uită-te la oamenii de succes, să spun așa, poate, nu știu, miliardari, milionari, la sfârșitul vieții toți fac universități, toți vor să scrie cărți, toți vor să dea mai departe, filantropie, uh-huh, vor să predea, vor să dea înțelepciune altora. Deci da, avem în noi asta, urlă în noi nevoia de a da altora mai departe. Apropo de a fi pregătit, oamenii învață mai ușor de la cineva care e mai aproape de ei decât de la cineva care e mai departe de ei. În sensul de, mai repede înveți o explicație de la colegul de bancă decât de la academician, profesor, inginer. Asta e foarte bună, da. Și așa este. Pentru că simți că e mai aproapele, uh-huh, tău și poate vorbește și mai pe, uh-huh, pe limba ta. Da. Și câți oameni ați învățat să facă? Au trecut 3.000 de oameni prin proces. Da? 3.000 de oameni au făcut cursul ăsta. Da, au trecut prin procesul acesta și au lăsat cursurile. Evident, unii au abandonat pe drum din diverse motive personale, dar un număr foarte mic. Avem rezultate, cum să zic, avem top performeri, da? 10-20% care acum din asta trăiesc exclusiv. Da? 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 Dă-mi un exemplu, nu neapărat cu nume sau... Uh-huh. Pe Anca Maftei, pe care ai adus-o la tine, da? Ea a trecut prin procesul Hobby to Profit inițial, de exemplu. Este unul înainte să-și facă aceste curse online. Da. Uh-huh. Bine, ea colaborează strâns acum și cu Doru și cu noi, da? Dar Anca Maftei este un exemplu. Am o relație bună cu ea, suntem prieteni și am văzut în ea, dacă îmi dă voie, Anca, sper să nu te superi, ea făcea postări extraordinare acum mulți ani de zile.
și am văzut-o și ne-am întâlnit și am spus, hei, tu ești, eu sunt bounty hunter, știi, vânătorul de recompense. Mi-a zis, tu ești foarte tare și lumea trebuie să știe de tine, trebuie să faci un curs online. Și evident a avut o rezistență un pic la început și când a pornit a fost șef de promoție la ediția respectivă. Tare. Ți-am dat un exemplu și acum am mult, foarte mult, Anca da. Moftei e departe acum, dar ea este unul din exemplele. Da, dăm niște exemple de astea, de pământești, ca să zic așa. Uh-huh. Adică meserii despre care nu credeai vreodată că se pot preda cursuri online, da. Să face cursuri. Cum să faci torturi? Cum să faci torturi, rețete și să faci torturi curs online? Chiar am avut familia Iftode, care sunt în Germania, lângă Köln. Uh-huh. Mi-am avut invitați la un webinar Hobby to Profit. Și am lucrat că este fiica și părinții ei. Și făceau torturi, aveau cofetărie fizic în Germania, pentru comunitatea de români. Și au văzut de noi, au văzut niște informații, au intrat în Hobby to Profit și la început au făcut conținut gratuit, cum e și metoda la noi, după care au lansat primul lor curs, acum au mai multe ediții de curs și au mers foarte departe cu succesul și practic... Câți curs au avut? Câte cursuri au avut? Dacă nu mă înșel, cred că 600 sau 700 de cursanți. Wow! Da, au avut 140 doar la prima lansare și au avut 4 ediții și acum au o versiune și mai avansată. Și cursul, să nu zici că s-au lăsat de făcut torturi. Nu, acum... au comenzile bubuie la ei fizic. Avem make-up foarte mult, pe beauty foarte mult, avem pe nutriție, avem pe multe de vindecare, uh-huh. Avem pictat icoane pe sticlă, avem țesut, la război de țesut, curs online. Și că nu sunt în România, nu prea mai există războaie de țesut, trebuie recondiționate, da. Și așa. Deci e cursul online despre cum să țești și cum să faci o cămașă românească. Curs online. Avem cum să trăiești făcând flori din hârtie pentru evenimente. Cât îți ia ca să termin cursul ăsta al vostru, Hobby to Profit? Păi, acum l-am optimizat foarte mult și în mod normal, ca să-l termini, noi aveam 4 luni de zile. Ca să treci prin tot procesul, dacă pornești de la zero. În restul că trebuie să înveți puțin copywriting, uh-huh. Da? Trebuie să înveți să setezi o pagină de abonare, să ai adrese de e-mail, să-ți faci contul de Facebook, dacă nu-l ai, mulți au, Instagram-ul, da? Să începi să faci niște reclame pe Facebook. Deci sunt niște chestii tehnice și de marketing online pe care trebuie să le înveți. Îți instalezi tot sistemul, creezi o comunitate, creezi o relație cu comunitatea asta, noi asta te învățăm. Cum să creezi o relație, nu vinzi necunoscuților. Dar e gratis, până oamenii știu cine ești, cu ce te ocupi și ce poți să faci pentru ei. Și în moment, vânzarea este facilă. Cu omul vine și spune, chiar așa se întâmplă, oamenii vin și zic, clienții acestor cursanți a noștri vin și spun, vreau să cumpăr ceva, nu e nimic de vânzare, că îmi place de tine, îmi place cum, da, am nevoie, ajută-mă. Atunci apare, evident, acel curs online, care se creează organic cu ajutorul urmăritorilor, că tu afli ce nevoia ei, stai de a intri într-o conversație cu ei. Uh-huh. Deci nu inventezi tu din străfundul gândirii tale un curs online. Tu afli de la comunitatea ta cum v-aș putea ajuta mai bine. Și oamenii îți spun. Hai să o luăm așa, de la piciorul broaște. Deci, dacă vrei să fii, multă lume își dorește să fie influencer. Hai să uităm asta. Da. Și asta le spun celor mai mulți. Zic, încearcă să-ți faci o comunitate. Păi da, dar până ajung la 850.000 cât ai tu pe Instagram. Păi nu, fă-ți o comunitate și încearcă să stabilești o relație cât mai apropiată cu această comunitate. Poate să fie, uite, comunitatea fetelor care țes la război. Corect. Sau comunitatea bărbaților care refuză să meargă la război. Ce facem mai departe? Că aici, de aici vine treaba. Cum ajungi de la să faci o comunitate la a le vinde cursuri? Da. Păi, pasul 1 este să-ți alegi în primul rând domeniu. Se cheamă micronișă, da? Este domeniul tău de activitate. Ce problemă rezolv eu, dacă vrei? Hai să o luăm altfel. Ce problemă rezolv eu? Pe lumea asta. Pe lumea asta. E foarte strâns legat de misiunea ta personală și eu le spun oamenilor, dacă n-aveți un răspuns la asta, unii au, unii știu, făceam deja asta, mi iese, dar am nevoie de structura voastră. Mm. Eu zic așa, dacă n-ai nicio idee, gândește-te care este o suferință ta pe care ai suferit-o, ai depășit-o, ai vindecat-o, ai procesat-o și îți promis ție și chiar vrei să nu mai suferi alții. Așa, ăștia sunt eroi din poveștile noastre, de fapt. Tare. Nu? Asta e micronișa ta și povestea ta e brandul tău personal. Băi, eu m-am vindecat de cutare chestie și avem multe cursuri lansate așa. Eu am depășit diabet zaharat de tip 2, nu eu, o colegă avem, da? Am depășit problema asta și fac comunitate pe subiectul acesta. Și vreau să vă ajut și pe voi, uite cum am făcut procesul, da?
Deci după ce aleg această micronișă, încep să creez conținut gratuit pe online. Îmi aleg platformele, de obicei sunt Facebook, e TikTok, e Instagram. Cam asta se poate și YouTube-ul, dar asta nu trebuie neapărat de la început pentru începători. Adun comunitatea, captez adrese de e-mail, să am lista mea, că dacă n-am lista mea de e-mail, Facebook-ul se închide, schimbă regulile, TikTok-ul mă banează, dar lista mea de e-mail este legătura mea directă cu tine, cititorul meu. Da? Mm-hmm. Foarte importantă lista de e-mail. Și lista de e-mail cum o poți aduna? Trimițându-le newslettere? Păi lista de e-mail, faci o pagină în care oferi un material gratuit, mm-hmm, complet gratuit, valoros. Cât de valoros poți tu? În schimbul adresei. În schimbul adresei de e-mail. De exemplu, familia Iftot de cu torturile mi-au zis, le-a zis Doru, dați cea mai tare rețeta voastră de cel mai bun tort, cel mai bine vândut, gratis. Și erau oamenii, cum să dăm gratis? Ai, nu? Frica aia de a dărui, dar este tot spirituală treaba. Cu momentul în care dai gratis tot ce e mai bun, culmea, oamenii vin la tine și vor să cumpere și să fie clienții tăi. Uh-huh. Eu am spus că au explodat după chestia asta. Deci au dat gratis cea mai bună rețeta lor. Și oamenii tot au cumpărat cursul, nu e ca și când au fugit cu rețeta și le-au furat clienții. Deci e contraintuitivă treaba asta, asta e partea frumoasă. Deci dăm gratuit cel mai valoros lucru al nostru, super, ia-l și fi bine. Cât pot să-ți dau? 5 videouri, 7 e-mail-uri, nu? Un PDF de 50 de pagini. E adresa de e-mail omului și începe o legătură. Omul pe e-mail poate să te întrebe, ok, dar cum o rezolv? Sau de ce e și așa și nu e altfel? Începi să creezi comunitatea și folosești un autoresponder de e-mail. Adică, dacă ai 20.000 de... Mie mi-a luat 2 ani de zile să strâng 1.000 de adrese de e-mail pe blogul meu, Personalitatea Alfa. Astăzi, oamenii cu care lucrăm, strâng 1.000 de oameni în comunitate în 2 săptămâni. Deci 2 ani versus 2 săptămâni, asta e viteza cu care a crescut. Pentru că și cum încrederea este mare, oamenii sunt pe internet, toată lumea face asta, nu mai e problema că e ceva suspect. Deci asta e cu povestea cu e-mail-ul, după care faci comunitatea, le faci conținut gratuit și intri într-o conversație cu ei, care sunt nevoile voastre mai profunde, care e problema cu care te confrunți, uh-huh, ce ai nevoie acum. Oamenii îți spun și tu faci un fel de plan de idei și de lecții și se cheamă conceptul de curs. Pui titlu și subtitlu, adică promisiunea, ce problemă rezolv. Da, da. Faci modulele, 5, 7, 12, câte simți tu că e nevoie ca omul să treacă prin proces. Anunți că lansezi cursul, oamenii care vor vin. Care sunt mai căutate cursuri? Cele PowerPoint, cele video? Clar că sunt cursuri în care se combină materiale preînregistrate și teme, exerciții, PDF, uh-huh, sau așa, combinate cu, foarte important, live-uri, Zoom live. Webinarii live, în care vin ca la clasă, proful e acolo, nu? Autorul. Uh-huh. Și o dată pe proful, săptămână? O dată pe săptămână, de două pe săptămână, dacă am o dată pe săptămână se practică live-ul ăsta, de 2 ore în principal, în care e mult Q&A. În mod ideal, poți să predai tot cursul live. Și chiar la prima ta lansare de curs, ideal este să predai live, că îți dai seama după primul live, că oamenii spun, ok, de aia n-am înțeles, aia e prea, uh-huh, mult, aia e prea puțin, faci al doilea adaptat. Dacă ai preînregistrat și ai dat, nu mai ce se face. După ce vezi cam care e mersul și dinamica și ritmul grupului, următoarele poți să le faci preregistrate și webinar live doar de Q&A. Ok, ai să făcut temele, dar nu ce se întâmplă. Întrebare. Da. Strânge o comunitate de 1000 de oameni. Așa. Dar unii te urmăresc din curiozitate, unii din pasiune, uh-huh, alții din ură, okay, da, din resentiment. Uh-huh. Alții sunt niște spioni pe acolo. Câți? Pe cine să te bazezi că îți va cumpăra cursul? Da. Păi noi avem ceea ce se cheamă rate de conversie. Așa. Adică din 1000 știm că aproximativ 2-3% vor cumpăra sigur cursul tău, care înseamnă între 20 și 30. Și la 1000 păi de oameni... Bine. E foarte bine. 200-300 te vor urmări în continuare, dar nu vor cumpăra, că n-au nevoie acum, da, dar poate peste 6 luni sau un an au nevoie. Unii care au fost doar curioși și nu mai sunt curioși și se dezabonează și vreo 5 hateri. Tare. Da. Aveți un curs despre hateri? Nu. Cum să... Nu, dar vorbim despre asta, clar e o etapă importantă și vorbim despre asta, că succesul vine cu un preț, nu? Absolut. Și încep să vină haterii, însă pot fi foarte utili. Pentru că unii, dacă reușești să rămâi detașat, să nu pui la suflet, uh-huh, sau să iei personal... E chiar poți să-ți oferi niște perspective pe care nu le-ai avut. Dacă nu e o ură gratuită, deci nu o conjurătură de du-te în aia, știi? Dacă îți spune, nu știu, eu am învățat să scriu gramatical corect, înjurat fiind în 2007, eu după 5 ani de politehnică, cu matematică și fizică, nu prea mai știam să scriu. N-am mai scris de 5 ani, eu scrisoare n-am mai scris, dar mai să scriu articole. Și am scris articol și să fie era cu un singur și mi-a zis la ce psiholog ești tu, cu, învață să scrii ratatule.
Și am înghițit gălușca. Cum să înveți de la haterii tăi. Da, am înghițit gălușca și am zis ok, când se pune cu 2D, să nu mai uit. Și cât te durează, în cât timp poți să îți transformi pasiunea într-un deci curs? Prima lansare de curs, acum nu vreau să intru foarte în amănunt, că nu mai avem timp, dar în principiu noi am zis că poți să faci primii bani, depinde dacă mai ai ceva dinainte, poți să faci în 2 luni primii tăi bani, dacă n-ai, dacă chiar pornești de la zero, nu știi nimic, 4 luni de zile. Deci poți să lansezi primul tău curs în 4 luni de zile, ăsta e termenul nostru, dacă ești de la zero, să îngățesc primii bani, să testez conceptul, că asta faci prima oară, nu te îmbogățești din prima major, deși avem lansări de 100.000 de lei la prima lansare, 20.000 de euro. Care e cel mai neașteptat succes al vreunui curs? Să știi că sunt destul de multe, dar eu aș spune că eu am unul personal. Da, cum să trăiești făcând flori din hârtie, 120 de înscriși la prima lansare. Mi-a rămas cumva pe retina asta. Costa, nu știu, câteva sute de lei pe atunci, dar a fost acum câțiva ani de zile. Dar deci să știi cum că să faci flori din hârtie pentru evenimente, la botezuri, la nunți. Trăiești făcând flori din hârtie, le faci, le colorezi și le vinzi și oamenii au frumos. Dar asta a fost cumva, deci, și pentru noi a fost foarte, ne-a intrigat că atât de mult interes există. Să știi că suntem constant surprinși de anumite subiecte din hobby to profit, cât de mare interes există pe niște micronișe care îi spune, bă, da, cât să și fie aici. Știi? Interesant. Deci acum cred că fiecare se gândește, ia din ce aș putea eu să fac un curs online, din ce știu și pot da mai departe, dintr-o suferință pe care eu mi-am rezolvat-o și pot să învăț și pe alții. Ar fi foarte valoros să te gândești ce suferință ai rezolvat și ai putea să-i ajut și pe alții. Sau ce problemă pot să rezolv eu în lumea asta și să învăț și pe alții. Corect. Cum să o facă. Corect. Tu ai rezolvat multe probleme, în primul rând pentru tine, ți-ai rezolvat multe suferințe, apoi multe probleme. Asta e motorul, practic, vieții mele. Călătoria mea de creat de conținut, cărți, produse, online, este jurnalul vieții mele și mi-am descoperit că e grozav. Cu siguranță, probabil că o să fac ceva de parenting în viitor, cine știe. Sunt câteva subiecte pe care mi-ar plăcea să le dezvolt. Și merge, că pe tine te cheamă Pera Parenting. Da. Deși sunt, avem câțiva oameni buni în România care fac deja asta, aveam chiar și la Educhivi pe Crina Coliban, face pe parenting, dar foarte vedem. Bun. Pera, dacă ar fi să rămână 3 lucruri după întâlnirea noastră, care ar vrea să fie sumarul? Poate sunt excentrici care ascultă doar finalul podcastului. Da. Suferința nu mai trebuie să ne sperie. Avem un sistem clar de emoții, așa zis, negative, care este izbăvirea noastră, reprezintă izbăvirea noastră, de fapt. Nu? Doi, la mână, să țină oamenii minte despre, că am vorbit despre psihologia transpersonală, cred că este extrem de importantă și este, din nou, avem bombe atomice, dar emoțional și spiritual suntem în urmă și periculos. Și cred că trebuie să ne ridicăm, pe măsura tehnologiei noastre, trebuie să ne ridicăm sufletește, emoțional și spiritual. Și cred că psihologia transpersonală are un rol important în asta. Și clar, trei, hobby to profit, care este visul meu și al Dulu-Doru, devenit realitate. Dacă un om, care e anonim poate acum, dar are o vocație, are o chemare, are o pasiune, are o expertiză, poate să crească, să-și facă o audiență și să schimbe lumea într-un loc mai bun, poate acolo unde el sau poate chiar la nivel mare. Băi, și sunt atât de mulți oameni și cred că și voi știți în jurul nostru o grămadă de oameni profesioniști care nici măcar n-au cont de Facebook sau de Instagram și nu scriu despre meserie. Exact. Eventual postează poze despre familie și oamenii au atât de multe lucruri de dat, inclusiv, nu știu, scriitori. Eu tot încerc să mai găsesc astfel de oameni pe care să-i aduc în podcast să-și spună povestea, pentru că sunt atât de multe lucruri de învățat. Îți mulțumesc mult și de tot. Și eu mulțumesc mult. Pera, îl găsiți pe toate platformele, inclusiv pe TikTok, înțeleg că e să trăiască fetița. Și vouă la fel, mulțumesc mult. Cu avionul să nu-ți faci grijă, am sunat, se va mâna ora zborului doar ca să ajungi tu la aeroport. Da, dar ajung, probabil. Mulțumesc din suflet. Mulțumesc mult de tot. Și eu. Am zburat frumos. Vă aștept comentariile. Cu ce ați rămas după întâlnirea cu Pera Novakovic? Scrieți în comentariile acestui podcast. Mulțumesc fain.